Good morning to everyone. Just a technical announcement. Those who need interpretation, you can go in back and take your booth. The event will be in English and in Romanian today. My name is Iulian Groza, I'm director of Institute for... Eu mă numesc Iulian Groza, directorul IPRE. Sunt onorat să vă salut la această conferință înaintea summitului Comunității Politice Europene, în parteneriat cu Platforma Națională a Forumului Societății Civile, în cadrul parteneriatului ESTE, care este una dintre organizațiile umbrelă cheie, precum și cu CEPS de la Bruxelles. Îi salut pe Steven, pe colegii săi și Fundația Open Society. Și acest eveniment, desigur, îl facem în parteneriat cu Ministerul Afacerilor Externe și a Integrării Europene. Deci îl salut pe excelență Nicu Popescu. Astăzi planificăm să discutăm așteptările de la summitul Comunității Politice Europene care urmează să aibă loc în Republica Moldova pe 1 iunie. Dorim să fie privit acest eveniment ca și o oportunitate de a face schimb de opinii între politicienii, decidenții, societatea civilă cu privire la aceste așteptări. Și acum voi trece la limba română, dar vreau să-l prezint și pe colegul meu, Adrian Lupușor. Ne propunem astăzi, în cadrul evenimentului, să discutăm despre așteptările din partea de la summitul Comunității Politice Europene care au loc la Bulboaca, pe 1 iunie. Avem aici adunați alături de noi un grup de experți, reprezentanți de societăți civile, comunității de cercetători, ambasadori, excelențe. Pe toți vă salut încă o dată. Și cu această ocazie ziceam că acest eveniment este organizat în parteneriat cu Platforma Națională a Forumului Societății Civile Parteneriatului Estic și am onoarea să-l invit pe Adrian Lupșor, colegul meu, director executiv Expert Group și facilitator acestei platforme, cu un cuvânt de deschidere. Te rog, Adrian. Mulțumesc, Iulian, stimate domnule vicepreministru, dear excellencies, stimați colegi. Într-adevăr, summitul CPE este un eveniment istoric pentru țara noastră, punând Republica Moldova în epicentrul diplomației europene și aceasta confirmă încă o dată perspectiva europeană a țării noastre, aspirațiile care au fost vociferate și în cadrul adunării din 21 mai. Moldova este europeană. Și fiind, de fapt, recunoscute și pe plan extern. De fapt, vreau să accentuez că aceasta și este principalul factor al irreversibilității vectorului european, care depinde de nivelul de susținere și de implicare activă a societății civile și a populației în ansamblu, în tot ce înseamnă integrarea europeană a Republicii Moldova. Ca și reprezentant al societății civile, confirm angajamentul nostru ferm să susținem politicile, reformele care ne fac mai aproape de Uniunea Europeană și totodată să monitorizăm în mod independent și am anunțit parcursul european pentru a ajuta acest proces din perspectiva societății civile. Așa cum am făcut deja, de fapt, și, iată, îmi amintesc când am ajutat la completarea acelui chestionar înainte de obținerea statutului de țară candidat și mai devreme în cadrul campaniilor de comunicare despre valorile europene, despre importanța liberalizării comerțului cu Uniunea Europeană, despre importanța parcursului european pe ansamblu. Apropo, îmi amintesc și anul trecut cum am lansat la BELTS campania Moldova este europeană, lansată în mod voluntar de către Platforma Națională a Forumului Societății Civile în cadrul parteneriatului Estic.
și ne bucurăm că această campanie și aceste eforturi de a promova valorile europene continuă și cu siguranță vor continua cu eforturile consolidate a societății civile și altor și a guvernării. Viitorul european al țării noastre depinde în cel mai direct mod de calitatea implicării societății civile în procesul de integrare europeană, dar și de deschiderea sinceră a guvernării în acest sens. Dinamizarea dialogului cu societatea civilă din ultima perioadă este de bun augur în acest sens. Salutăm acest aspect și cred că mergem în direcția corectă. Vă mulțumesc foarte mult și în continuare voi oferi cuvânt doamnei Ileana Palihovici, care va modera acest panel. Sau panelul de mai departe. Onorată asistență, bună dimineața! Bine ați venit în Chișinău, bine ați venit la acest eveniment și am deosebită plăcere în continuare să-l invit cu un cuvânt de salut pe domnul Nicu Popescu, ministrul afacerilor externe și integrării europene, care este probabil și cea mai informată persoană la moment în Republica Moldova despre evenimentul care se va produce peste câteva zile aici la Chișinău, un eveniment istoric pentru Republica Moldova și cu siguranță un eveniment care va influența destinul acestei țări. Aceasta este speranța mea și aceasta este speranța tuturor cetățenilor Republicii Moldova. Domnule ministru, vă rog. Dragi prieteni, mă bucur să avem această ocazie să discutăm despre acest summit. Eu, atunci când spun prieteni, nu este o simplă formalitate, pentru că o bună parte din cei prezenți aici sunt într-adevăr prieteni. Mulți din dumneavoastră ne cunoaștem de chiar și 10-20 de ani, inclusiv prietenii noștri veniți astăzi în vizită. Mie îmi face și o deosebită plăcere să constat și faptul că pe lângă IPRE, cu care conlucrăm zilnic, practic, la Ministerul de Externe și pe Iulian, pe care îl cunosc de foarte mulți ani. Acest eveniment este organizat și de SEPS, care, de fapt, a fost primul meu angajator atunci când, în 2005, la Bruxelles, pe Place du Congrès, numărul 1, în luna septembrie, probabil, am venit eu să îmi încep activitatea în cadrul acestui think tank, centru de cercetare de la Bruxelles, care astăzi este aici la Chișinău, organizând acest eveniment. Voi vorbi un pic în română, ulterior un pic în engleză, astfel încât să putem vorbi la direct cu toți cei interesați de organizarea acestui summit. Voi începe prin a spune că pentru Republica Moldova, într-adevăr, este o ocazie unică și este de departe cel mai important eveniment de politică externă pentru țara noastră, cel puțin de la independență încoace. Este momentul în care vom avea la Chișinău aproape 50 de state, per ansamblu 50 de delegații, care mulți din ei vor fi pentru prima dată în Republica Moldova și în discuțiile cu care obiectivul nostru este să consolidăm, să fortificăm rolul Republicii Moldova în familia de state europene. Știți bine că în ultimii 30 de ani, inclusiv în planul interacțiunii noastre cu partenerii externi, Republica Moldova a trecut prin mai multe faze de complicate, de izolare, de incapacitate de a convinge, de incapacitate de a atrage prietenii, asistență, sprijin, promisiuni și în acest moment, acest summit, într-adevăr, ne oferă posibilitatea să recuperăm foarte multe lacune pe care le-am avut noi ca societate și țară în interacțiunea noastră cu partenerii externi în ultimii 30 de ani și să facem o investiție în viitorul relației noastre cu absolut fiecare stat democratic și liber din Europa.
Evident, acest lucru este și aceste relații sunt și vor fi în continuare o piatră de temelie pentru parcursul nostru european, pentru parcursul nostru de aderare la Uniunea Europeană, ori peste jumătate din membrii comunității politice europene sunt și state membre ai Uniunii Europene și în următorii ani absolut fiecare pas, fiecare etapă în parcursul nostru de aderare la Uniunea Europeană trebuie sprijinit, votat, susținut de absolut fiecare stat membru al Uniunii Europene. Și în acest sens, acest summit este și o oportunitate, este o investiție în viitorul nostru ca țară și în parcursul nostru european. Evident, acest summit și această comunitate politică europeană lansată de președintele Emmanuel Macron în mai anul trecut și primul summit care a avut loc la Praga în octombrie anul trecut a fost creat și această inițiativă a fost lansată în contextul tragic al agresiunii ruse împotriva Ucrainei, care este cel mai mare război care are loc pe teritoriul continentului nostru de la al doilea război mondial încoace și inclusiv acest război a motivat statele libere și democratice de pe continentul european să se consolideze, să investească efort inclusiv diplomatic în acest format pentru a depune un efort comun cu toții să readucem Europa înapoi în condiții de pace și la condiții de pace. Și inclusiv din această cauză și prin prisma acestui context tragic, acest summit are loc în Republica Moldova și este o investiție și un semnal de sprijin pentru noi, pentru țara noastră, pentru stabilitatea noastră, pentru pacea noastră, pentru viitoarea noastră prosperitate, pentru...
noastre. Aici, dacă îmi permiteți, o să trec și la engleză. Dear friends, I said I started with an... Dragi prieteni, eu am început cu o introducere, presupun că vi s-a tradus și ați auzit-o, dar vreau să vă salut încă o dată pe prietenii noștri, prieteni mai vechi, mai noi, colegi. Eu am zis că mi-am lansat cariera la CEPS, organizația care este co-gazda acestui eveniment de astăzi și îmi face o deosebită plăcere nu doar să știu că a fost cândva CEPS în viața mea, în cariera mea la Bruxelles, dar iată că și aici, la Chișinău, în cadrul unui eveniment, avem drapel CEPS-ul. În ceea ce privește summitul Comunității Politicii Europene, adevărul este că astăzi noi de tehnic, logistic acest eveniment. Deci, în mare parte, timpul, eforturile noastre este de pentru delegațiile care vor sosi, pentru jurnaliști, la aeroport, toată această logistică. Totuși, pe parcursul ultimilor luni, noi discutam și separat cu statele care vor participa în cadrul Comunității Politicii Europene cu privire la ce ne dorim să realizăm prin această inițiativă și vreau să zic că este vorba de un dialog continuu. Ceea ce vreau să confirm la această etapă este că este o oportunitate valoroasă pentru oricine. Participarea la acest eveniment este de un nivel foarte și foarte înalt. Urmează să avem vizitatori care sunt la moment și într-un ciclu electoral, care încă nu cunosc cine va fi săptămâna viitoare în fruntea guvernării. Și în pofida acestora, totuși, majoritatea au confirmat. Avem la moment 44 de delegații confirmate la nivel înalt. Și în următoarele zile, poate cel târziu luni, urmează să primim și confirmările celorlalte țări. Aceasta denotă un nivel înalt de interes și sprijin. Și, într-adevăr, este o oportunitate unică să vorbim despre starea de lucruri pe continentul european și destinul continentului european în următoarea perioadă. Și după cum am auzit de la unul dintre partenerii noștri, care nu este parte a Uniunii Europene, ei au zis că, bine, cu regularitate se întâmplă astfel de evenimente, astfel de summituri. Într-adevăr, asta permite cumva să păstrăm claritatea la nivel de relații diplomatice, mult mai bine decât ar fi o lipsă totală de comunicare. Dar pentru acele state care nu au posibilitatea să se întâlnească lunar, odată la câteva luni, la nivel de miniștri, iată, summitul Comunității Europene este o platformă care permite să se discute despre contextul de securitate și alte aspecte. Și, practic, majoritatea membrilor Comunității Politicii Europene sunt și membri a Uniunii Europene, altele deocamdată nu sunt membri a Uniunii Europene sau deja nu mai sunt membri a Uniunii Europene. Și e bine să existe această platformă care este o platformă comună și pentru Norvegia, Islanda, Marea Britanie, Turcia, Moldova, Ucraina, Albania, Macedonia de Nord. Este un semnal clar că vocea fiecăruia contează și aceasta este și o oportunitate bună de a menține interacțiunea diplomatică în continuare. Și există un nivel foarte înalt de sprijin și pentru această idee. În afară de aceasta, conversația se va axa și pe perspectivă. Ce altceva ar mai putea fi întreprins la nivel acestei comunități, în ceea ce privește proiectele de siguranță informatică, interconectare, energetică. Atunci când vorbim despre un dialog continuu cu cei care sunt parte a Comunității Politicii Europene, cu ministerele de externe, atunci când ne gândim, după părerea noastră, care ar fi dezideratul anumitor inițiative, sunt tot felul de idei din diferite state, dar adevărul este că deja în cadrul summitului noi vom vedea care de fapt vor fi pașii concreți care urmează a fi întreprinși după. Evident că Republica Moldova este interesată în câteva dimensiuni, eu am menționat, pentru noi în primul rând contează foarte mult sprijinul diplomatic în rădăcinarea aceasta în familia europeană, în afară de asta este important să avem oportunitatea de a consolida aspectele
sociale, energetice, legate de interconectivitatea cu spațiul european. Deci pentru noi acesta este un forum pentru a face schimburi, socializare, pentru a construi punți suplimentare. A fost construit recent un pod pe bune către România, primul pod construit în mai multe decenii, deci simbolic acest și noi ne-am fi dorit să mai fie construite încă 10-15 poduri către Uniunea Europeană. Iată de ce vreau să subliniez că există numeroase modalități de a asigura conectivitatea. În viziunea noastră este foarte bine să avem și platforme pentru comunicare strategică și vom vedea ulterior câte state vor procede la pași concreți, proiecte concrete. Iată cam așa privim noi summitul și aș prefera acum să las ceva timp pentru întrebări și o discuție cu privire la elementele legate de pregătirile pentru summit care vă interesează. Vă rog. Da, sigur. Mulțumesc, domnule ministru, pentru aceste cuvinte de introducere. Într-adevăr, evenimentul este extrem de important pentru Republica Moldova. Este o investiție, cum ați spus dumneavoastră, extrem de valoroasă și, din punctul meu de vedere, cu bătaie lungă pentru dezvoltarea durabilă a Republicii Moldova, dezvoltarea democratică. Și totodată vreau să zic că din punctul meu de vedere și ca concluzie a ce ați menționat dumneavoastră, Moldova ar trebui să fie parte a tuturor platformelor politice care o ajută să consolideze securitatea, să-și mărească lista partenerilor de dezvoltare și totodată să consolideze democrația în această țară, fiindcă aceasta este ce așteaptă cetățenii Republicii Moldova. O justiție reformată, o țară fără corupție, politicieni onești care muncesc în beneficiul cetățeanului și o țară văzută bine cu care să te mândrești. Acestea sunt elementele care probabil că le transmite și acest eveniment realizat în Moldova, care este acceptarea organizării lui în Republica Moldova, este și o recunoaștere a Republicii Moldova ca o țară care contribuie la securitatea regională, nu doar beneficiază de investițiile în securitatea regională. Deci, care ar fi mesajul dumneavoastră pentru cetățenii Republicii Moldova acum, înaintea summitului? Ce ar putea face fiecare pentru a susține efortul guvernului și instituțiilor statului de integrare europeană a Republicii Moldova? Același lucru pe care îl facem noi toți, ca moldoveni, indiferent de etnie și limba maternă vorbită în țara noastră, atunci când avem oaspeți. Îi primim cu inima deschisă, cu sufletul deschis, cu masa pusă, cu zâmbet, cu politețe, cu atașament. Și știți bine că noi în Republica Moldova iubim să primim oaspeți, iubim să discutăm, să conversăm, să ne întâlnim și să ne vedem cu rudele și prietenii cu regularitate. Și iată, același lucru cu ocazia acestui summit se va întâmpla la scară europeană, continentală. Ne vedem cu rudele și prietenii noștri ai statului nostru și rugămintea și cel puțin predispoziția tuturor celor cu care lucrăm astăzi pentru a pregăti acest summit este să fim deschiși, să fim naturali, așa cum suntem și în interacțiunile noastre. Vom avea mai multe sute de jurnaliști care vor veni la aeroport, vor sta în hotele, vor lua taxiuri, vor circula cu trenul, se vor plimba prin oraș. Vor fi, într-adevăr, trebuie să recunoaștem că pe, în special pe data de 1 iunie va fi și o anumit grad de constrângere în centru Chișinăului, în special
dar și în ruta spre Bulboaca pentru a asigura securitatea liderilor și securitatea acestui eveniment și securitatea noastră a tuturor. Acest lucru presupune niște protocoale de comportament un pic diferit decât viața noastră, în viața noastră de zi cu zi. Este un lucru normal, vă rog să înțelegem acest lucru, nu suntem foarte obișnuiți cu pregătirile unor astfel de evenimente, dar este absolut normal ca un eveniment important în viața fiecăruia să aibă, aibă loc și să genereze și anumite mici inconveniențe. Ori din nou, dacă vrei să inviți pe cineva la o zi de naștere, la o nuntă, la un botez, teoretic tot ai anumite inconveniențe. Trebuie să mergi la magazin, să iei mai multe pungi grele, să speli vesela după acest eveniment. Deci orice investiție în relațiile noastre interumane sau interstate presupun mici inconveniențe, dar care sunt absolut naturale. Și iată, același lucru aș vrea eu să-l comunic cetățenilor noștri. Acest eveniment este important. Important este să fim cu toții, tot așa cum suntem și în alte contexte, deschiși la inimă, deschiși la suflet, cu zâmbet, cu bună dispoziție și cu capacitatea de a ne trezi pe 2 iunie, mulțumiți de organizarea acestui summit și aceste mici inconveniențe pe care mulți din noi le vor resimți, vor fi foarte rapid uitate de toți, dar această oportunitate ne va seta și ne va deschide noi căi de a promova aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană și ancorarea țării noastre în familia europeană pentru încă mulți ani înainte. Până voi vedea o mână ridicată, două, trei din sală cu întrebări, mai am eu o întrebare, dacă este posibil să ne spuneți cam este spațiu în agenda acestui summit pentru a discuta despre provocările prin care trece Republica Moldova sau vor fi discuții dedicate doar provocărilor la masштаб continental, provocărilor prin care trec toate țările europene în această perioadă. Evident, acest summit este, deci Republica Moldova este locul în care este organizată această reuniune a tuturor liderilor și modalitatea de structurare a discuțiilor din acest summit este concentrarea acestor discuții pe starea continentului. În același timp, este absolut clar că în condițiile în care acest summit are loc în Republica Moldova, foarte aproape de zona de acțiuni militare de anvergură din Ucraina, evident, contextul regional, inclusiv rolul Republicii Moldova în acest context, va fi un lucru foarte prezent în discuțiile, atât formale cât și informale. Și aici nu o să vă spun un foarte mare secret, dar de cele mai multe ori, cele mai importante și cele mai interesante discuții la astfel de reuniuni nu au loc în plenară, nu au loc la microfon, ci au loc pe culoare, în pauzele de cafea, atunci când se discută lucruri foarte concrete, foarte sincer, inclusiv despre țara noastră și că de cele mai multe ori aceste summituri într-adevăr sunt structurate de o manieră în care ai una, două, trei ore de interacțiuni formale cu discursuri și ulterior ai mult mai mult timp pentru ca discuții mai puțin formale, mult mai exacte pe rezultat să se facă fără microfoane, să se ia decizii care ulterior sunt formulate, formalizate și aplicate de către administrațiile publice acestor țări. Și în acest sens, din nou, rugămintea este să nu vă axați doar pe ce se va auzi de la microfon, pentru că, după cum spuneam, acest summit ne va da energie să avansăm pe foarte multe dosare de importanță majoră pentru Republica Moldova, pentru încă mult timp înainte. Și în jurul summitului, noi vom veni cu o listă concretă de inițiative relevante pentru Republica Moldova, care au fost sau urmează a fi anunțate în marja acestui summit. Ok, vă mulțumesc și dacă sunt întrebări din sală... Era, cred că, o întrebare. Da, vă rog. Da. În ultimul, penultimul rând, cineva ridicați mâna. Bună ziua, mă numesc Elena Mărzac, Platforma pentru Securitate și Apărare. Era în continuare a întrebării doamnei Palihovici dacă se vor regăsi anumite aspecte în ceea ce ține nemijlocit Republica Moldova și cu siguranță ne-ar interesa dacă în
această agendă se regăsesc și subiectele de securitate și apărare, în special dumneavoastră v-ați referit la securitatea cibernetică, conectivitate și spațiul digital. Cunoaștem bine că Uniunea Europeană din 22 a devenit un partener, aș zice, strategic în domeniul securității și apărării, s-au dezvoltat multe proiecte și dacă planificați sau planifică Republica Moldova să utilizeze acest instrument și această platformă pentru a obține și mai mult suport și a discuta conectivitatea și pe aspecte de apărare. Mulțumesc! Într-adevăr, este un subiect de importanță crucială și fundamentală atât pentru țara noastră, cât și pentru întreg continentul european și pentru toți liderii care vor veni în Republica Moldova. La Praga, la summitul precedent, liderii au avut două teme principale de discuție. Unul erau niște platforme, niște grupuri de lucru pe securitate și pace. Și al doilea subiect important discutat anterior la Praga ținea de energie, tranziția energetică și protecția climei. La Chișinău, pentru reuniunea din Republica Moldova, de la Castel Mimi, de la Bulbaca, încă finalizăm structurarea discuției. Cu siguranță se va discuta tot ce ține de pacea și securitatea pe continentul european. Deci vor exista aceste grupuri de lucru în care liderii vor discuta subiectele ce țin de securitate, apărare și pace. Și ulterior se discută care este al doilea sau eventual al treilea grup de lucru în care care va structura această discuție. Deci în aceste zile se finalizează această agendă, în dependență de interesul fiecărui stat de a fi prezent într-un grup de lucru sau altul. Tot în marja acestui summit vor urma și câteva anunțuri legate și de Republica Moldova și aceste anunțuri vor ține inclusiv de domeniul securității și apărării, deci ele nu vor face parte din inițiativa Comunitatea Politică Europeană, dar unii din liderii prezenți la această reuniune vor face și anumite anunțuri ce țin de sprijinul oferit Republicii Moldova în tot ce ține de consolidarea păcii, securității și stabilității pe teritoriul nostru. Vă mulțumesc, domnule ministru. Dacă nu sunt alte întrebări, apreciem faptul că v-ați făcut timp să participați la această discuție astăzi și vă invităm să rămâneți cu noi, dacă puteți, desigur că în continuare să ascultați și alte opinii și în special discuții pe marginea așteptărilor publicului de la acest eveniment politic important. Vă mulțumesc mult. Mersi mult. Mulțumesc mult. And we will continue our discussion. Mulțumesc. La discuțiile noastre. Deci cu aceasta vom continua discuțiile noastre și vom invita ceilalți vorbitori și aici vreau să-l invit pe domnul Borhala Sheras, consilier special pentru Ucraina în cadrul Serviciului European de Acțiuni Externe și fostul director al Consiliului European pentru Relații Externe din Madrid. Apoi va urma domnul Steven Blockmans, director pentru cercetare la Centrul pentru Politici și Studii Europene CEPS din Bruxelles și de asemenea prezent la Colegiul European. De asemenea, îl vom avea pe domnul Jacob Hedenskog, analist Centrul de Studii Este Europene de la Stockholm, cadrul Institutului din Suede pentru Studii Internaționale. Și un expert cu foarte multă experiență în domeniul Europei de Est și a Rusiei și de asemenea foarte mult a studiat situația din Ucraina, Republica Moldova și din Belarus. După care îl invităm pe domnul Iulian Groza, director executiv Institutului pentru Politici și Reforme Europene și fostul viceministru pentru Ministerul Afacerilor Externe și Integrării și doamna Oana Popescu-Zamfir, directoarea Global Focus și fosta consilier pentru președintele din România, responsabilă pentru afacerile externe din România, de asemenea Leo Litra, analist superior în cadrul Centrului Noua Europa din Kiev și fostul director al IDIS Viitorul din Chișinău. Cum a fost menționat puțin mai devreme, în alocuțiunea care a fost făcută de către
Excelența sa Nicu Popescu, viceprim-ministru Ministrul Afacerilor Externe și Integrării, evenimentul care va avea loc pe 1 iunie în Republica Moldova. Deci acest eveniment, de fapt, reprezintă un eveniment simbolic, atât reprezintă o recunoaștere internațională a eforturilor Republicii Moldova pe cursul european și, de asemenea, contribuția la securitatea regională a fost menționată, de asemenea, reprezintă o responsabilitate foarte mare pentru țara noastră, pentru această țară. Este pentru prima dată când Republica Moldova, de fapt, este gazda a aproximativ 40 de lideri, șefi de state și oficiali europeni care vor veni în Republica Moldova. Deja am vorbit despre acele sfătări de logistică, de infrastructură, acele dificultăți pe care le vom avea, dar de fapt acesta reprezintă un moment foarte important pentru a mări lista prietenilor Republicii Moldova, de asemenea de discuta acele planuri, cum putem să consolidăm securitatea regiunii pe continentul european în contextul războiului declanșat și a invaziei Federației Rusiei în Ucraina. Deja a fost menționat de mai multe ori și în mai multe ocazii s-a menționat că comunitatea politicii europene de fapt nu substituie politica europeană de lărgire. De fapt, aceasta reprezintă o platformă pentru toate țările europene de a găsi mai multe modalități de a aborda în mod comun diferite probleme ce țin de dezvoltare democratică, securitate, pace și alte sfedări europene. Este absolut clar că Uniunea Europeană de fapt joacă un rol crucial din acest punct de vedere, în acest exercițiu, în aceste misiuni, în acest context. Deci prima întrebare este pentru domnul Lașeras Borja, consilier special pentru Ucraina. Din punctul dumneavoastră de vedere, domnul Lașeras, deci cum comunitatea politică urbană se încadrează în arhitectura europeană mai largă, acest design, deci această structură și care ar putea să fie contribuția a comunității politicii europene și a summit-ului respectiv la această arhitectură? În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru organizarea acestui eveniment. Eu îmi dau seama că acum mulți oficiali sunt implicați în organizarea summitului, respectiv eu le sunt recunoscător celor care sunt prezenți la acest eveniment. Vreau să clarific că ceea ce voi spune nu are legătură cu celelalte funcții ale mele. Practic, eu voi prezenta niște reflecții personale ale mele. Și iarăși doar să clarific. Eu sunt destul de curat în ceea ce vrește cu comunitatea politică europeană. Eram în Ucraina, de fapt, atunci când a început invazia, respectiv nu am experiență cu ei, nu mă pot pronunța nici pro, nici contra. Eu văd asta doar ca cea mai recentă iterație a sprijinul din partea organizațiilor și instituțiilor europene. Eu cred că noi cu toții purtăm acum o luptă pe continentul european. Am avut foarte multe instituții cu denumiri diferite și uneori este clar deja să mai înțelege ce înseamnă OSCE, OECD, etc. Deci asta cumva este o dificultate. În toate aceste instituții am identificat câteva categorii de persoane care stau în spatele acestora. În primul rând, aș menționa vizionarii, acei care vin cu idei majore și în timp nimeni nu îi mai ține minte pe ei. Cine a generat acele idei mărețe? Cam ce ar trebui să fie Europa? Apoi există așa numiții cezari. Știți moștenirea lui Cezar despre Marea Europa. Deci este vorba de o moștenire. Uneori și cezarii sunt vizionari. Și o altă categorie, cea mai importantă, sunt cei care fac munca propriu-zisă, constructorii. Odată ce a plecat un cezar, vine un alt cezar, totuși rămân acei care continuă eforturile practice, tehnice, care lucrează în interesul europenilor. Plus avem managerii. În viziunea mea, din păcate, în Europa sunt foarte puțini tehnicieni și prea mulți manageri.
și vizionari, cei care scriu niște teorii și apoi nu se mai întâmplă nimic. Deci, dacă aș menționa pe prietenul meu, Yura Pandruhovici, în Europa avem eroi care joacă pe două terenuri și eu aș menționa Ucraina, Moldova, recent au oferit un nou sens pentru întreaga Europa, datorită eroismului acestor țări. Practic, de fapt, noi am demonstrat ce înseamnă să fii european actualmente și cred că acesta este și un nou scop, un nou sens pentru comunitatea politică europeană, pentru Europa Nouă. Și un alt aspect pe agenda este agenda digitală, agenda verde. Și noi am înțeles că, de fapt, asta nu este suficient, NATO nu mai este suficient. Bun, NATO acum încearcă să-și găsească un rol în agenda verde, dar cred că nu prea este corect. Și iarăși, în Federația Rusă, noi vedem că instituțiile toate au eșuat. Și, de fapt, există această noțiune în ce măsură Rusia poate sau nu poate fi parte, considerată a fi parte a Europei. Bun, noi i-am adus pe ruși în Consiliul Europei în anii 90, nu a avut niciun rost asta, de fapt, să facem. Deci eu mă bucur că Rusia deja nu mai este acolo. Problema pe care o văd eu în legătură cu comunitatea politică europeană și cu majoritatea instituțiilor pan-europene este considerat OSCE-ul, Consiliul Europei, adică arhitectura aceasta pan-europeană este încă valabilă. Uniunea Europeană are un scop foarte clar începând cu anii 50 și acum toți se dobândesc noi scopuri pe parcursul timpului. Conjugăm eforturile pentru a combate efectele pandemiei, conjugăm eforturile pentru a combate crizele multiple și pentru promovarea pieței. Și provocarea care trebuie să răspundem astăzi este problema cu acea comunitate politică europeană, este că aceasta la naștere, la bun început, încă nu a avut un scop bine definit. Și asta este ceva unic pentru comunitatea politică europeană, deoarece celelalte instituții paneuropene de la naștere au avut un scop, un sens. Și ideea este că astfel de proiecte trebuie să genereze ceva pentru fiecare, pentru toți cei implicați. Pentru Franța și Macron, evident, este vorba de anumite scopuri și inițial, sincer vorbind, deci, practic a fost pierdut cumva un momentum pentru ei. Pentru Marea Britanie este destul de clar, este pentru prima dată pe parcursul anilor când ei în sfârșit pot să aibă o conexiune cu ceva numită Europa. Evident că există scopuri clare. Pentru statele cu statut de stat candidat, Moldova, Ucraina, acum trebuie să depunem eforturi pentru a clarifica că asta nu este o substituție pentru extinderea UE. Bun, sunt câteva blocuri de construcție a UE, dar se așteaptă și anumite livrabile. Este vorba de conectivitate, domeniul energetic. Noi putem să numim aceasta un fel de integrare organică, încă o cărămidă în această construcție pentru conexiunea la Europa mai largă, mai extinsă. Și iarăși există în unele state îngrijorări legate de securitatea națională, dar este bine că acum Republica Moldova a fost adusă în lumina reflectoarelor, găzduind acest summit. Dar și iarăși avem azerii, avem Serbia, Kosovo. Dacă sincer să în ceea ce privește rolul lui Macron sau mai degrabă este vorba de implementarea, abilitarea anumitor politici europene care totuși nu sunt suficiente. Pentru Germania rămâne o fi o întrebare deschisă. Ce le aduce lor comunitatea politică europeană? În concluzie,
Deci noi trebuie cumva să clarificăm ce poate să ne aducă nouă acest summit al comunității politicii europene. Deci eu cred că aici este vorba de livrabile concrete, de proiecte practice despre care deja s-a vorbit. Au fost menționate anumite idei, interconectivitatea, deci Republica Moldova poate să își dezvolte parteneriate în acest sens, dar sunt și alte livrabile. Dar cel mai important, un fel de viziune strategică ar putea să fie interacțiuni, un fel de speed dating, comunicare, niște platforme de comunicare. Deci la Reykjavik recent, acum la Chișinău, platforma de comunicare. Deci este vorba acum de un efort considerabil logistic organizațional despre care a vorbit și viceprim-ministrul. Dar ideea este să identificați un scop strategic. Și după cum a zis Tony Dude în lucrarea sa, Iluzia asupra Europei, Europa este mai mult decât doar o noțiune geografică, dar este mai puțin decât răspunsul. Noi încă căutăm răspunsurile la întrebările pe care le avem. Și presupun că summitul acesteia și ceea ce va urma în Spania, în Granada, în octombrie, vor permite să fie oferite anumite livrabile din partea comunității europene. Noi vă mulțumim foarte mult. Sperăm și noi că acest eveniment, într-adevăr, va veni cu o ofertă interesantă pentru fiecare și că aceasta va contribui și la integrarea organică a Ucrainei și a Republicii Moldova în familia europeană. După câte cunoaștem noi, comunitatea politică europeană funcționează la moment mai degrabă ca o platformă informală de nivel înalt, în baza căreia liderii la nivel european se convoacă pentru a discuta pe marginea intereselor de interes comun, să identifice eventuale soluții pentru a aduce pace și stabilitate pe continentul european. Și după câte știm, în cadrul primului summit nu a fost semnată o declarație finală și în legătură cu al doilea summit, la moment nu sunt purtate discuții cu privire la o declarație finală care să fie semnată. Mai degrabă este vorba de exprimarea angajamentelor liderilor cu privire la acțiuni comune pe subiecte de interes major pentru majoritatea participanților. Și acum voi adresa întrebarea domnului Steven Blockmans. Ce părere aveți? Ce ar trebui să fie realizat pentru a accelera, pentru a sublinia legitimitatea politică a summitului CPE, astfel încât angajamentele formulate, exprimate, să fie transformate în politici și acțiuni reale după ce se va finaliza acest eveniment politic. Vă mulțumesc foarte mult, Liliana. În primul rând vreau să-mi exprim cuvintele de recunoștință către IPRE pentru organizarea acestui eveniment și platformei naționale din Moldova în ceea ce privește formul societății civile în cadrul parteneriatului estic. Întrebarea dumneavoastră se referă la unele aspecte despre care Borea deja a vorbit, cum anume ar trebui să apreciem faptul că a mai apărut, iată, încă o platformă care, desigur, este mai puțin instituționalizată și plus la asta noi mai avem deja un șir de instituții formale la nivelul Uniunii Europene. Ce să ne așteptăm, ce ne dorim să vedem pe în finalul acesteia? Poate o declarație finală, poate niște declarații de intenție? Și oportunități de comunicare cu presa. La moment se presupune că sunt riscuri aferente
caracterului fragmentar. Aceasta poate fi privită așa ca o congregație de lideri care, într-adevăr, vor împărtăși, partaja anumite viziuni, opinii despre un viitor al Europei fără participarea Federației Ruse. Întotdeauna apare întrebarea, ce facem cu Rusia, ce facem fără Rusia? Dar pentru a spori legitimitatea acestui efort, la ce livrabile ne așteptăm? Iată, la Praga, în cadrul primului summit, au fost definite anumite angajamente ale liderilor. Au fost făcute anumite angajamente separate, noi cunoaștem despre ele. Iată, ședința între Aliyev și Pașanian este interesantă, cu Macron, Charles Michel, în rezultatul căruia s-a luat decizia de a lansa la nivel european o misiune de politici la frontiera Armeniei. Se așteaptă o continuitate a acestui dialog. Iată, asta este un livrabil concret în ceea ce privește acea întrevedere la nivel înalt, la nivel de EPC. Dar evident că aceasta nu se datorează doar eforturilor comunității politice europene, deoarece negocierile în acele două state au fost facilitate de către un șir larg de partenerii externi. A avut loc o preistorie destul de îndelungată înainte de aceasta, mai multe cărări bătute către Moscova, către Washington, către Bruxelles. De ce? Ce este unic ca și livrabil din partea EPC? Este cam greu de a scoate în evidență. De fapt, este vorba de un efort conjugat. Dar ca și platformă, această construcție va facilita verbalizarea anumitor intenții care ulterior sperăm că se vor materializa în pași concreți. Deci sunt necesare astfel de întrevederi precum este evenimentul de astăzi, eveniment de pregătire cu participarea societății civile, care să vină cu anumite reflecții, să formuleze anumite așteptări din partea liderilor noștri, din partea publicului larg. Transparența este un element cheie în această privință și eu aș zice că totuși lipsește cumva în contextul comunității politice europene, nici un document scris, conferințe de presă cumva fragmentar organizate. Vedem aici cumva o disonanță cu angajamentele verbalizate, vociferate. Și organizațiile societății civile au aici un rol foarte important de a sprijini aceste eforturi, de a crește gradul de transparență vis-a-vis de deciziile luate și angajamentele asumate la nivelul evenimentelor comunității politice europene în formă de anumite documente semnate și să monitorizeze în continuare implementarea reală a acestor idei. Și sper că vom putea să discutăm cu voi ceva mai târziu astăzi cu privire la oportunitatea creării unui tracker de observare, monitorizare a modului în care și dacă vor fi ulterior implementate deciziile politice asumate la nivelul summitului EPC, astfel fiind asigurată legitimitatea a ceea ce se întâmplă acum cu toate eforturile aferente prin anumite roade aduse în rezultatul acestora. Transparență, caracterul public este ceea ce trebuie să fie dezvoltat vis-a-vis de ceea ce se întâmplă actualmente. Inclusiv transparență cu privire la următorii pași. Și arhitectura, așa cum a fost creată această platformă, da, aceasta este privită mai mult ca o platformă neformală pentru discuții, pentru lideri la nivel european, dar este foarte important ulterior și monitorizarea deciziilor și angajamentelor asumate. Și după cum a fost menționat mai devreme și de către ministrul de externe, cu privire la canalele de implementare, noi avem nevoie de resurse umane, de resurse financiare, avem nevoie de instituții mai bine pregătite și nu doar la nivelul Uniunii Europene.
Atunci când este vorba de instituții unilaterale, bilaterale, dar avem nevoie și de instituții la nivel global, precum este BERD-ul sau alte construcții de acest gen care să contribuie la implementarea adecvată a politicilor asumate. Toate acestea luate împreună, printr-un efort conjugat, vor contribui la creșterea legitimității comunității politice europene ca și platformă, dar și va sprijini eforturile fiecărui stat individual să își onoreze obligațiunile și angajamentele asumate. Vă mulțumim. Microfon. Microfon. Microfonul la speaker s-a deconectat. Microfonul s-a deconectat la speaker. Microfonul, vă rog. Să menționăm că războiul, invazia militară a Federației Ruse pe teritoriul Ucrainei a influențat în mod considerabil și a sporit amenințările de securitate pentru toate statele europene și pe parcursul ultimului an am avut posibilitatea să fim martorii a cât de eficiente, de fapt, sunt organizațiile internaționale care au sarcinat de a negociere pe subiecte legate de securitate la nivel regional. Noi am văzut care era reacția Federației Ruse în Consiliul de Securitate ONU pe subiectul războiului în Ucraina. Am văzut cum au fost blocate discuțiile la nivel de OSCE și cât de important este acest dialog, cum sunt blocate discuțiile de către un singur membru al organizației. Respectiv, îi ofer acum cuvântul și mă adresez cu o întrebare către domnul Jakob Hedenskog. Dacă este comunitatea politică europeană, platforma cea mai indicată, potrivită pentru astfel de discuții cu privire la securitatea în regiune. Evident că nimeni nu are aluzii că această platformă cumva înlocuiește organizațiile deja existente, dar în ce măsură această platformă, acest format este potrivit pentru discuțiile legate de securitate? Vă mulțumesc, Liliana, și mulțumesc organizatorilor acestei conferințe. Nu este o întrebare deloc simplă, la fel ca și cum a zis domnul Borja. Foarte mult pun valoare pe acest format a Comunității Politice Europene. Într-adevăr, este un format foarte bun în situația dată, țin cont de acele rivalități politice. De asemenea, agresiunea Federației Rusiei a făcut, de fapt, OSCE-ul să iasă puțin din această ordine și acest format inclusiv ține de Consiliul European. Deci, într-adevăr, noi trebuie să vorbim despre diferite parteneri, cum este Parlamentul European și Consiliul European, și faptul că noi trebuie să creăm un careva format inclusiv fără Rusia este ceva absolut crucial, deoarece această agresiune împotriva Ucrainei cu adevărat ne confruntăm cu foarte multe sfidări de securitate, apărare, pace și pe viitor de asemenea putea să avem, după al doilea război mondial, cea mai grea perioadă. Nu există stabilitate, nu există o stabilitate sau securitate în cazul în care Rusia este condusă de către Putin. Schimbarea în conducerea politică în Rusia este absolut necesară, dar este foarte departe de unica condiție suficientă pentru a avea o politică stabilă și în acțiunile externe să fie o careva stabilitate, deoarece Rusia se pregătește pentru un război de lungă durată și aceasta de fapt a devenit o careva normă și nu există o careva posibilitate de a influența politica rusească pe termen scurt. Rusia este o problemă care nu poate fi soluționată rapid, dar trebuie să fie gestionată, dar gestionarea va dura puțin în timp. Indiferent de ceea ce facem sau nu facem astăzi, dar oricum noi trebuie să decidem care va fi viitorul și unica modalitate în care noi putem să investim într-o
un viitor al Rusiei este pacea și securitatea. Să dezvoltăm această pace și să ne asigurăm că Ucraina să reușească să-și restabilească integritatea teritoriului și suveranitatea și în calea europeană și pentru a salvaguarda drepturile omului, supremației legii, democrație să fie consolidate și scopurile Rusiei să fie depășite, să fie învinse. Poate oare aceasta să se întâmple în Ucraina, dar eventual ar putea să se întâmple și în Ucraina și în Rusia. Comunitatea politică europeană nu este unicul format pentru a aborda această stabilitate legată în și ordinea politică nu poate fi stabilită doar prin comunitate, poate fi făcută prin diferite formate. CPI-ul nu poate să substituie, zicem așa, NATO sau celelalte. CPI-ul nu trebuie să fie considerat în calitate de un substituent pentru lărgire, dar trebuie să fie văzut în calitate de format inclusiv pentru dialog. Ucraina va trebui să obțină anumite garanții de securitate pe viitor și acestea ar putea să fie oferite doar de către NATO. Lecțiile care au fost învățate din ultimele 3 decenii este că nu există careva spațiu sigur în Comunitatea Euroatlantică și dacă avem pe altă parte Federația Rusă, dar totuși CPI-ul, cum a fost menționat de mai mulți vorbitori astăzi, reprezintă un careva potențial în calitate de o platformă geopolitică formală și al doilea summit Comunității Politice Europene care va avea loc în Republica Moldova. Aceasta ar putea să oferă o careva proximitate și Republica Moldova de fapt este aproape de acel conflict și din acest motiv există foarte multe amenințări și noi trebuie să contribuim la această arhitectură, această ședință, acest summit trebuie să reprezinte un mesaj foarte puternic pentru toate statele din comunitatea politică europeană. Vă mulțumim foarte frumos și în continuare aceste întrebări și întrebările care au fost adresate lui domnului Jacob. Acum vreau să întreb doamna Ana Popescu-Zamfir și vreau să o întreb în ce măsură și cum comunitatea politică europeană trebuie să evite duplicare și suprapunerea cu formatele existente care au fost menționate puțin mai devreme și de asemenea să asigure o cooperare și să asigure o consolidare a democrației, supremației legii, respectarea drepturilor omului și de asemenea să asigure securitatea colective în Europa. Vă mulțumim pentru întrebare. Deci, cred că acum lucrează microfonul. Mulțumesc foarte mult pentru întrebare și mulțumim pentru invitația de a participa în această conferință. Cât mai mult ascult prezentările care au fost făcute de către aici din această sesiune de dezbatere, sunt mai mult convinsă că la această perioadă de timp am o atitudine așa mai sceptică față de comunitatea politică europeană în calitate de organizație, dar nu sunt sceptică vis-a-vis de funcționalitatea acestei comunități. Să fiu sincer, motivul acestui scepticism în calitate de organizație este faptul că există o careva suprapunere cu organizațiile care deja există și comunitatea aceasta politică s-a născut într-o situație mai vagă, incertă și desigur că nu are careva structură bine definită. Este mult mai ușor să fie considerat în calitate de o idee așa ca un strușnic al lui Macron, o altă idee al lui Macron strușnică, dar de asemenea în această regiune avem foarte multe experiențe cu organizațiile eșuate, adică am încercat foarte mult în aceste organizații, majoritatea mai există pe șchierul politic, dar oricum rezultatele sau livrabilele sunt și mai așa de o relevanță nu prea înaltă. Totuși, deci, de fapt, noi suntem în fața mai multor vederi cu care se confruntă Europa și toate aceste organizații cu care ar putea să se propună comunitatea politică europeană ar putea să aibă un pic de probleme să depășească aceste probleme și un motiv este anume faptul ține de structura acestor instituții. Sincer vorbind, la această perioadă de timp sunt mai puțin preocupată de lipsa de structură și am această tentație de a gândi că mai puțină structură este mult mai bine pentru organizații, deoarece cu lărgirea Uniunii Europene și de reforme europene, noi trecem prin mai multe experiențe nefaste și vedem foarte multe decalaje, adică vedem foarte multe probleme care reiese din aceste structuri prea formalizate. Multe lucruri trebuie să fie schimbate. Foarte multe discuții profunde sunt purtate cu privire la următorii pași. Și în special în acest format, și noi nu trebuie să uităm că aceasta are loc la nivel de șef de state sau șef de guvern. Din acest motiv, această instituție este una foarte politizată, adică nu este o instituție la nivel de manager sau la nivel de administrator sau la nivel de persoane care trebuie să exercite anumite sarcini, ci este la nivel politic. Este o organizație politică, Comunității Politice Europene și cred că prezența și doar prezența acestor persoane închiși în faptul că au acceptat invitația, încă o dată demonstrează care este valoarea Comunității Politice Europene în calitate de o platformă pentru conversații neformale
Și aceste rezultate, rezultatele acestor conversații neformale, probabil ar putea să fie canalizate și ar putea să fie transmise organizațiilor deja existente. Și domnul Nicu Popescu foarte corect a menționat că cele mai interesante conversații vor avea loc așa pe culoare, neformal, și nu în cadrul și nu la microfon, în cadrul acelor dezbateri formale. Unele ar putea să aibă loc în niște formate mai mici, dar eu cred că probabilitatea este că aceste lucruri, aceste discuții neformale sunt foarte importante, este un lucru foarte pozitiv și dacă să facem o comparație cu faptul cum lucrează cele 27 de state europene acum, noi avem anumite probleme și dificultăți între noi și nu putem să definim care este delimitarea și care este delimitarea și acordurile care sunt semnate, zicem așa, de toate state, de toate statele care sunt parte a comunității europene. Și dacă să ne gândim despre denominare cea mai jos a 50 de state membre, desigur, orice dificultate este și mai mare. Din acest motiv, pentru un moment, eu cred că această organizație este una foarte organică, ar putea să eșueze această misiune, acest exercițiu, dar oricum este prea devreme să spunem care ar putea să fie soarta comunității politice europene, chiar și peste un an, și în final soarta ar putea să fie ca și altor organizații care au fost create, adică mai multă structură, dar rezultatele să nu fie atât de ambițioase precum au fost preconizate, ori comunitatea politică europeană ar putea să rămână, sau valoarea ar putea să depinde de acele conversații politice care putea să fie purtate, adică foarte mult depinde de aceste situații. Sincer vorbind, după faptul că am călătorit și am vizitat foarte multe capitale europene și am văzut anumite un nivel de susținere fără precedent pentru Republica Moldova în calitate de persoană și analist din România, deci am vizitat și am urmărit și am monitorizat ce se întâmplă în Republica Moldova de la independența Republicii Moldova, am încercat să urmăriți și niciodată nu am văzut un astfel de nivel de angajament din partea capitalelor europene și dorință de a susține Chișinăul. Și în mare măsură, aceasta de fapt este rezultatul angajamentului pro-european al Guvernului Republicii Moldova, de asemenea războiul a condiționat în mare măsură. Desigur că noi nu trebuie să recunoaștem, desigur că nu are legătură cu acele beneficii sau meritele Republicii Moldova, oricum a influențat această decizie. Dar foarte multe din aceste activități sunt rezultatul activităților care au fost făcute de către președinta Maia Sandu, domnul Nicu Popescu, care s-au implicat într-o campanie sustenabilă, durabilă, de stabilirea platformelor, a rețelelor, cu partenerii europeni și paneuropeni și au încercat să stabilească aceste legături în bază continuă. Din acest motiv este foarte important să estimăm corect importanța acestor platforme la nivel european și, de fapt, aceasta și este rezultatul care ar putea să-l soldeze Republica Moldova. Și eu cred că această comunitate politică europeană și participarea Republicii Moldova este un lucru foarte important, deci în bază este mai că Republica Moldova nu a fost parte acestor discuții anterior și faptul că Moldova nu doar participă în aceste discuții, dar de asemenea și organizează aceste discuții în cadrul summit-ului, de asemenea permite să avem această interacțiune permanentă în cadrul comunității politice europene. Desigur că îmi imaginez câtă logistică și muncă administrativă trebuia să fie depusă și de corespondență trebuia să fie făcută pentru a armoniza pozițiile, interesele, partea logistică să fie luată în considerație cu toate țările care vor participa în acest summit. Desigur că este muncă enormă. A faptul că Republica Moldova participă și organizează acest summit, de fapt, reprezintă un pas înainte foarte important pentru țară. Și cum a fost menționat puțin mai devreme, eu consider că, de fapt, noi recent am observat unde trec hotarele europei și, în mod necesar, noi totalmente nu am ajuns la un careva consens. Avem această idee, dar încă nu am degerat această idee și noi nu cunoaștem cu certitudine ce înseamnă acest hotar și cred că Comunitatea Politică Europeană ne va permite să găsim o careva idee cum așa mai largă a Europei, care este încă în formare, care încă trebuie să fie definită, dar oricum, probabil lipsa unei structuri clare a Comunității Politice Europene, anume aceasta permite altor țări și să avem aceste discuții mai neformale, organice, care pot să genereze niște rezultate de lungă durată, altele ar putea să dispară cu timpul sau să fie mai izolate, dar oricum procesul la acest moment este la fel de important.
important, cum și rezultatul pe care îl așteptăm. În esență, aceasta de fapt este răspunsul meu, așa că am camuflat la o întrebare foarte simplă, un răspuns foarte lung, dar la acest moment avem mai multe întrebări decât răspunsuri, adică această comunitate politică europeană strânește mai multe întrebări decât răspunsuri. Vă mulțumesc, Oana, pentru răspunsurile noastre și sperăm că aceste idei năstrușnice ar putea să ducă la mai multă pace și stabilitate pe continentul european și mai puțină structură, de fapt, va duce la niște soluții mai eficiente și de mai lungă durată și, de asemenea, să avem pace în Europa. Și eu cred că încă două țări care sunt foarte interesate să participe în aceste discuții cu privire la comunitatea politică europeană și aceasta este Ucraina și Republica Moldova, țin cont de faptul că acest subiect va fi inclus în agenda comunității politice europene și la summitul respectiv pentru a atinge o securitate. Se va vorbi despre reziliența energetică, interconectivitatea în Europa, vor fi niște subiecte foarte importante în cadrul summitului. Și o întrebare pentru domnul Leo Litra. Cum credeți? Care este părerea noastră? În ce măsură aceste discuții vor fi importante cu privire la stabilitate și pacea? Dacă aceste discuții vor contribui la o stabilitate în Ucraina, vor ajuta Ucraina în acest context? Credeți că acele angajamente care ar putea să fie asumate de către liderii politici care vor participa în summitul Comunității Politice Europene, dacă aceste angajamente vor ajuta Ucraina să câștige acest război, să restabilească pacea și, de asemenea, pe termen lung, în ce măsură aceste angajamente ar putea să ajute Ucraina pentru a reconstrui țara după război? Vă mulțumesc foarte mult pentru această întrebare, de asemenea vă mulțumesc pentru posibilitatea și invitația de a veni la această și participa la această conferință și am anumite gânduri legătură cu această întrebare care a fost pusă de către doamna moderatoare, dar în răspuns foarte succint la întrebarea dumneavoastră vreau să revin la întrebările care au fost abordate puțin mai devreme și răspunsul succint este că toate aceste scenarii pe care le-ați menționat în întrebarea dumneavoastră vor ajuta Ucraina în cazul în care aceste lucruri se vor întâmpla, deoarece este doar un concept. Noi nu cunoaștem ce fel de cămășa animal este această comunitate politică europeană, deci este doar informare. Am văzut doar primele acțiuni, primul summit care a avut loc în Praga și acum al doilea summit care va avea loc în Republica Moldova și noi nu cunoaștem care sunt, zicem așa, hotarele, care este structura acestui format. Vom vedea ce se va întâmpla, ce va avea loc în Chișinău, după care va fi transmis ștafeta, va fi relată de către Spania. Aceasta este modalitatea în care noi trebuie să analizăm această comunitate politică europeană, această structură, acest format. Și mi-aduc aminte coordonatorul tezei mei de doctorat, adică pe care nu le-am finalizat încă această teză. După ce a citit prima versiune, am zis că oricum sunt confuz, adică am această confuzie, dar oricum este la un nivel mai înalt. Adică de fiecare dată, atunci când discutăm ca comunitatea politică europeană, avem această confuzie, dar oricum această confuzie ne duce la o careva idee și trebuie să înțelegem ce fel de inițiativă și cum această inițiativă trebuie să devină mai funcțională. Tot aceasta este cea mai importantă întrebare. Fiind ultimul vorbitor în acest panel, cred că foarte multe din ideile pe care am vrut să le menționez au fost deja menționate de către antevorbitorii mei, dar oricum doar câteva elemente, doar să fac un pas înapoi și să revin la așteptările pe care le are Ucraina. Și în ce măsură și cât de importantă este această comunitate și din punct de vedere persoanelor din Ucraina. Desigur că acesta este un miracol, că acesta va avea loc în Republica Moldova, ieșit din contextul în care noi trăim și războiul care este la hotar, deoarece Republica Moldova, în esență, de fapt, de asemenea, se confruntă cu un care fără partea militară, dar, de asemenea, Moldova are alte feluri de tentative din partea Rusiei și ceea ce noi observăm în Republica Moldova încearcă să influențeze evoluția care are loc și calea pe care are Republica Moldova. Și atunci când ne uităm la așteptările, principalele așteptări ale Ucrainei, și putem să facem această comparație cu prioritățile, adică, și prioritățile ale Ucrainei și ideea faptului că summitul ar putea să includă aceste perspective în agenda. Din ceea ce am observat și cele discuții purtate
de către funcționari, de către... Există vreo 6-7 priorități, sisteme de securitate, garanții de securitate, armele și de asemenea securitate care putea să fie garantată de către NATO. Colegul de asemenea menționat această importantă. A treilea sunt sancțiunile. A patra problemă este susținerea și sprijinul financiar care trebuie să fie oferită. 5. Calitatea de membru în familia europeană. Această calitate de membru în familia europeană ar putea să fie discutată pe termen ceva așa mai lung, ar putea să fie o prioritate ceva așa de mai lungă durată, dar contextul este oportun și reconstrucția, restabilire. Și eu cred că comunitatea politică europeană, așa cum este văzută de către mine, probabil CPI-ul nu ar putea să livreze niște rezultate ceva așa concrete în baza acestor reșinte de aceste priorități, dar acest CPI ar putea să ajute în această cale, să organizeze sprijinul, susținerea să fie organizată cu contribuția CPI-ului, de asemenea să contribuie la adoptarea anumitor decizii care putea să contribuie la realizarea acestor priorități în Ucraina. În Kiev, oamenii foarte des au acest presentiment de nervozitate, zicând că se discută reconstruirea și acea restabilire în Ucraina. Oricum, ei zic că noi trebuie să câștigăm război și apoi să trecem la această restabilire, că noi nu putem să începem această activitate dacă nu avem aceste garanții de securitate și doar la mână nu avem, deoarece nimeni nu va investi în cazul în care războiul continuă, adică nu există această garanție, este absolut firească, este absolut normal. Al doilea lucru care este discutat și al doilea motiv sau premiză pentru reconstrucție este supremația legii și combaterea corupției și foarte multe licitații, achiziții publice care trebuie să fie făcute în mod normal, adică aceasta trebuie să fie parte componentă a conceptului de restabilire, de ce înseamnă la avea aceste practici europene la tine acasă. Întrebarea pe care este dacă Zelenski va veni la acest summit, răspunsul nu vom găsi imediat, deoarece sunt foarte multe implicații de securitate și trebuie să ținem cont de faptul că probabil Zelenski nu și va divulga planurile până la momentul în care îl vedem aici. Presentimentul meu este că până lui va veni și va participa și sunt mai multe câteva motive din ce motiv Zelenski a trebuit să participe la acest summit cu comunității politice europene. În primul rând, 44 lideri ai țărilor vor fi prezenți. El s-a întâlnit cu unii în cadrul G7 și de asemenea summitul global în partea de sud Europei, dar cum mulți din acești lideri, el va avea posibilitatea discute pentru prima dată într-un astfel de format. Din acest motiv este foarte important să participe și domnul Zelenski pentru a organiza susținerea în favoarea Ucrainei și de asemenea de a susține această coaliție de susținere a Ucrainei în cadrul acestei comunități politice europene. Al doilea motiv este că Ucraina de fapt are cea mai mare hotar cu Republica Moldova. 1102 km. Deci, într-adevăr, hotarul este foarte mare după Rusia, este al doilea cel mai mare hotar cu Ucraina. Din acest motiv este foarte important să avem o Moldovă sigură, pro-europeană. Din acest motiv, aceasta ar putea să aibă avantaje și beneficii pentru Ucraina. Pentru moment, nu sunt anumite bănuieli, anumite suficiente, precum că conducerea din Republica Moldova nu asigură această, sau nu încearcă să asigure această securitate și noi știm foarte bine, domnul Popescu a menționat acest lucru. Guvernul Republicii Moldova încearcă să susțină Ucraina de la începutul războiului, adică cu acele resurse și posibilități foarte limitate, dar oricum această susținere vine și din partea Republicii Moldova. Și eu cred că această asistență și ajutor este foarte mult apreciat, deoarece dați să ne imaginăm dacă am avea o Republică Moldova care ar putea să nu fie pe partea corectă a istoriei, atunci desigur că aceasta ar putea să creeze foarte multe probleme pentru Ucraina. Și desigur că noi am discutat și unii din multe vorbitori au vorbit despre această problemă de lărgire a Uniunii Europene. Acest proces este foarte important și mi-aduc aminte atunci când Macron a vorbit și cred că pe 9 mai anul trecut și câteva zile după aceasta Charles Michel a încercat cumva să mai disjunge ce înseamnă această comunitate politică europeană și dumneavoastră menționat că nu trebuie să se poarte discuții cu privire la lărgire în cadrul comunității politice europene, deoarece există anumite țări cu diferite ambiții și eu cred că aceasta este momentul potrivit și lucru potrivit de a fi făcut în această perioadă, ce țările cum este Ucraina sau Republica Moldova, precum și alte țări candidate din Balcanii de Vest. Deci aceste țări au diferit nivel de discuții.
discuțiile cu privire la lăcire și statutul de candidat ar putea să fie purtat la diferit nivel, adică nu am putea să discutăm, de exemplu, lăcire cu acele țări care nu au această ambiție, nu au această inițiativă și atunci ambiție și calitate în timpul discuției ar putea să fie diminuată, dar eu cred că securitatea ca și subiect ar trebui să devină o problemă cheie care cu certitudine trebuie să fie discutată în cadrul Comunității Politice Europene și, desigur, că îmi pare rău că nu vom avea un comunicat final și poate cineva ar trebui să încerce cumva să vină cu acest comunicat, zicem așa, final, deoarece dacă comparăm această Comunitate Politică Europeană, acel summit și rezoluția ONU din 23 februarie, dacă comparăm aceste două documente, doar două țări care nu au votat pentru această rezoluție este Armenia s-a abținut și Azerbaijan nu a votat, adică nu a votat, nu a participat în procesul de votare, care de asemenea este o careva abținere de votare, ca și simbolul și Armeniei. Restul țărilor, de fapt, au votat în favoarea acestei rezoluții a Consiliului de Securitate a ONU. Cred că o rezoluție similară ar putea să fie adoptată în cadrul statului Comunității Politice, dar noi trebuie să ne folosim de acest instrument pentru a scurta calea spre finalizarea războiului, deoarece dacă spunem Comunitatea Politice Europene țin de securitate, foarte mult duce la o consolidare Europei în cadrul familiei europene, deci finalizarea războiului trebuie să fie devină o prioritate finală și trebuie să fie discutată. Poate cineva ar putea să se abțină de această rezultă. Eu nu cred că nici Armenia sau Azerbaijan probabil nu sunt împotriva finalizării, doar Armenia probabil are o altă. Se confruntă cu alte situații. Vă pune punct aici, dar cu mare drag că aș putea cumva să aduc mai multe confuzii despre Comunitatea Politică Europeană. Thank you, Leo. Vă mulțumim foarte mult, Leo. Eu sunt sigur că Ucraina va ieși câștigătoare din război și că agresorul va fi pedepsit pentru ceea ce au făcut în întreaga Europa și, în primul rând, pedepsit pentru ce au făcut împotriva Ucrainei. Eu sunt sigur că liderii vor ajunge la o declarație de angajament și la o activitate reală pentru a asigura securitatea pe continentul european și că vor urma și decizii comune pentru a oferi mai mult sprijin Ucrainei, ceea ce va contribui la mai multă pace în regiune, după părerea mea. Am menționat că două state care sunt foarte interesante în subiectele discutate în cadrul acestui stat sunt Ucraina și Republica Moldova. Respectiv, pentru ultimii 10-15 ani, trebuie să menționăm eforturile Republicii Moldova pentru a înainta pe parcursul european, parcursul de integrare europeană pentru care a optat țara noastră. Și acum adresez o întrebare către domnul Groza, care are experiență în organizarea activităților legate de integrarea, aproximarea Republicii Moldova către Uniunea Europeană. A fost și partea echipei Ministerului Afacerilor Externe, a fost implicată în procesul de negociere a acordului de asociere. Și acum, în contextul summitului Comunității Politice Europene, întrebarea mea este: considerați oare dumneavoastră că acest summit va veni cu ofertă suplimentară, cu mai multe posibilități pentru Republica Moldova de a înainta pe parcursul european? Și ce credeți că ar trebui să facă Republica Moldova mai mult față de ceea ce face deja pentru a deveni membra UE? Vă mulțumesc foarte mult, Liliana, și vreau să mulțumesc și pentru moderarea acestui panel de discuții. Desigur că eu trebuie să repet că Comunitatea Politică Europeană nu se referă la extinderea Uniunii Europene, chiar dacă intenția este de a ajuta un pic, de a direcționa discuțiile în domeniul extinderii UE. Summitul Comunității Politice Europene oferă o oportunitate esențială pentru a promova, a sprijini statele în a avea un rol mai activ la nivel geopolitic în regiune. Tocmai despre asta este vorba. Și faptul că Republica Moldova a fost selectată pentru a găzdui
acest summit. În contextul războiului în Ucraina, noi suntem cel mai afectat stat după Ucraina. De asemenea, noi ne confruntăm cu amenințările hibride. Deci deja faptul că acest summit va fi organizat aici este deja un semnal puternic de solidaritate. Solidaritate în regiune nu doar cu Ucraina, dar și cu Republica Moldova. Deci asta este ceva la ce ar trebui să reflectăm mai mult. Cu privire la procesele de extindere a Uniunii Europene, evident că acest format de organizare este unul mai puțin formal, care oferă oportunități de discuții în culoare, după cum le numim noi, sau discuții bilaterale, cu privire la ce ar fi putut face UE pentru a ajuta statele precum Ucraina, Republica Moldova. Deja chiar faptul că majoritatea statelor membre a Comunității Politice Europene sunt membre a Uniunii Europene. Evident că calea de integrare europeană a Republicii Moldova depinde în primul și în primul rând de ceea ce facem noi aici pe intern. Depinde de angajamentele asumate, reformele asumate, modul în care transmitem această informație, modul în care avansăm pe acest parcurs. Dar calea de integrare europeană a Republicii Moldova depinde foarte mult și de rezultatul, modului în care se va sfârși acest război. Și Republica Moldova poate să avanseze pe parcursul său european, făcând ceea ce este în putere în același timp pentru a sprijini Ucraina, să fie parte acestei coaliții de sprijin pentru Ucraina, care este important și pentru regiune și pentru țară. Și summitul care va fi găzduit de țara noastră este iarăși o oportunitate și pentru aceste discuții. Mai există și alte elemente importante. Dacă e să vorbim de dimensiunea europeană a acestui format, a comunității politice europene. Din ceea ce am văzut în contextul summitului precedent, este menționat și actualmente că evenimentul din anul acesta mai mult se va axa pe subiecte legate de pace și securitate. Acestea sunt în capul listei pe agenda discuțiilor planificate, deoarece nu încape îndoială că Ucraina trebuie să se bucure de sprijinul Europei până la capăt, inclusiv ulterior pentru reconstrucția Ucrainei. Deci subiectele discutate pe agenda cu siguranță se vor orienta pe sprijinirea Ucrainei și, evident, pe sprijinirea Republicii Moldova. Vorbim despre perspectiva de viitor, conectivitatea energetică, alte proiecte cheie. Toate sunt foarte mult legate de componenta cheie a ce ar însemna conexiunea noastră cu restul Europei. Și cred că mai există încă ceva important, ceva ce nu ar trebui să fie trecut cu vederea, dacă ar fi să coborâm un pic mai jos de discuțiile de nivel foarte înalt. Și anume, în ce măsură acest format, acest summit, poate să ofere beneficii cetățenilor simple. Până la urmă, e vorba despre oameni, este vorba despre securitatea oamenilor, prosperitatea, stabilitatea cetățenilor. Deci, în această privință, trebuie să avem idei, proiecte, discuții de perspectivă. Și până la urmă, urmează să vedem în ce măsură această oportunitate care a fost oferită Republicii Moldova, nu doar pur și simplu a ieși în lumina reflectoarelor, a fi scoasă în evidență ca și un actor important în formularea agendei de discuții europeană. Acest summit, după cum am menționat și la început și merită să menționez și acum, este o foarte bună oportunitate pentru noi, fiind Republica Moldova o țară atât de mică, vulnerabilă, afectată de diverse crize, factori. Oricum, avem oportunitatea de a rămâne un stat activ, un stat în curs de ascensiune, de dezvoltare,
o țară care poate să vină cu o contribuție palpabilă la securitatea și stabilitatea regională. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, Iulian, și vă mulțumesc tuturor speakerilor. Și acum urmează partea de discuții, dezbateri, întrebări-răspunsuri. Cine dorește să adreseze întrebări către oaspeții noștri? Dacă nu sunt întrebări în sală, atunci eu revin la domnul Groza și îl voi ruga să ne vorbească mai mult despre Moldova, deoarece summitul este organizat în acest an în Republica Moldova și iar să continuăm discuția cu privire la parcursul european în țării noastre. Da, deja am înțeles că acest summit nu are în vizor anume integrarea europeană a Republicii Moldova. Totuși recunoaștem că este o oportunitate foarte bună pentru noi să vorbim despre țara noastră, să vorbim despre provocările cu care se confruntă Republica Moldova în procesul reformelor realizate. Este o oportunitate foarte bună de a vorbi despre progresele deja realizate în cadrul Republicii Moldova în ceea ce privește sistemul judiciar, combaterea corupției. Considerați oare că avem progrese, cumva să facem un inventar al progreselor în ceea ce privește atragerea la răspundere a oligarhilor corupți? Este oare bine să avem atât de mulți prieteni care să ne sprijine? Evident, dar mult mai important sunt eforturile, munca asiduă în interiorul țării pentru implementarea pe bune a reformelor asumate. Deci, cum ați evaluat progresele realizate până aici, din Republica Moldova? Iarăși, Ucraina și Moldova au un rol foarte important pentru securitatea europeană. Calea europeană pe care și-a asumat-o Republica Moldova deja de mai mulți ani, ar avea unul dintre livrabile cheie, după părerea mea, și anume construirea țării. Țara să devină una stabilă, rezilientă. Deci trebuie să se înțeleagă clar, de fapt, care este scopul urmat pe acest parcurs european asumat de țara noastră. Și eu aș spune că focusul trebuie să fie pe construirea unor instituții reziliente, puternice. Să fim capabili să abordăm vulnerabilitățile la care am fost expuși mai recent datorită crizelor suprapuse, inclusiv în contextul amenințărilor de război hibrid îndreptate împotriva țării noastre. Din păcate, înțeleg că acum cumva avem acum un sens, o direcție pe care să urmăm spre deosebire de ceea ce a fost mulți ani în urmă. Dar eforturile trebuie continuate. Trebuie să abordăm problemele cheie, provocările cheie cu care ne confruntăm în interior. În domeniul justiției, corupția, există un număr mare de cleptocrați, totuși la nivel înalt trebuie să fie limitat cumva rolul acestora, influența acestora, care împiedică procesele transformaționale ale țării noastre. Și sprijinul marilor state, precum Uniunea Europeană, Marea Britanie, SUA, este esențial și nu este vorba doar de investiții financiare, este vorba de efortul conjugat pentru a combate impactul cleptocrației și acestor proxy-uri care țin până acum Republica Moldova ostatecă la interesele răuvoitoare și obiectivele meschine ale Federației Ruse, de exemplu. Deci, în primul rând, sprijinirea politicii de aplicare a sancțiunilor asupra Federației Ruse este un aspect cheie pentru noi în continuare. Securitatea, bun, aș spune că este preocuparea numărul 1 pentru țara noastră.
De fapt, trebuie să recunoaștem că războiul în Ucraina a expus atâtea vulnerabilități mai noi, dar eu sunt sigur că Republica Moldova are capacitatea de a depăși aceste vulnerabilități cu sprijinul Uniunii Europene, să sprijine reziliența, capacitățile țării noastre, și Uniunea Europeană a jucat un rol foarte important pe parcursul anilor trecuți. Noi am reușit să dublăm bugetul în domeniul apărării, am reușit să avem acces la expertiză, la suportul strategic, operațional pentru consolidarea capacităților noastre în domeniul apărării securității. Avem o misiune nouă din partea Uniunii Europene acum, care ajută Republica Moldova să și consolideze capacitățile în domeniul apărării securității. Toate astea luate împreună sunt importante. Ceea ce ne dorim este să asigurăm un proces stabil, irreversibil de apropiere de Uniunea Europeană, prin consolidarea, în primul rând, a sectoarelor, precum este securitatea, domeniul apărării, dezvoltarea rezilienței instituțiilor pentru a fi capabili să facem față amenințărilor pe intern, eforturile anticorupție le-aș scoate în evidență, dar și a altor provocări în contextul angajamentelor pe care ne le-am asumat. Vă mulțumim. Vă rog, Leo, eu aș vrea să reflectez un pic asupra ceea ce a zis și Iulian. Iulian a menționat importanța reformelor, este indubitabil acest fapt și avem deja un istoric pozitiv care va avea un impact pozitiv asupra aderării în viitorul apropiat a Ucrainei, Republicii Moldova, la UE. Și eu cred că domeniul securității este mult mai important actualmente. Vă amintiți discursul lui Putin la începutul războiului? În discursul acestuia, un segment foarte mare a fost dedicat faptului că Ucraina își construiește organe independente anticorupție și că politica anticorupție a Ucrainei devine una de succes, ceea ce este privit cumva foarte diferit, sceptic de către Putin, care a interpretat asta altfel, că vedeți, influența străină din afară a preluat controlul asupra organelor cheie ale Ucrainei și multe, multe astfel de interpretări care au demonstrat în ce măsură agresorul a fost deranjat de reformele implementate cu succes în această țară. NATO, de regulă, era o organizație foarte importantă și apoi Uniunea Europeană și este logic. În primul rând îți asiguri securitatea datorită prezenței NATO și apoi îți asiguri dezvoltarea economică datorită prezenței UE. Și eu le spun și prietenilor mei din Ucraina și în general prietenilor din spațiul euroatlantic că acum este vorba de o oportunitate foarte bună. Dacă Ucraina ar deveni membra NATO, practic ar beneficia două state, deoarece Republica Moldova în mare parte este orientată către NATO și ar beneficia de o perspectivă de asigurare a securității, concentrându-se pe anumite reforme și, nu știu, poate în viitor Republica Moldova chiar ar putea să-și reconsidere această predilecție pentru neutralitate. Dar în momentul actual trebuie să recunoaștem că Republica Moldova are acel momentum în care ar putea să-și reconsidere pozițiile. Oportunități care sunt, sincer vorbind, au fost, de fapt, ignorate, trecute cu vederea de guvernările precedente, dar probabil asta este din cauza că nu a existat acea amenințare, nu a fost simțită atât de mult, dar am impresia că asta era ignorat cumva și pentru a slăbi statul nostru. Și actualmente, în ceea ce privește persoanele care lucrează pentru Rusia în Ucraina,
Mesajul de regulă este iarăși cu privire la Matvei Ciuc. Noi nu trebuie să facem așa, asta nu este bine. Iată, același lucru se întâmplă și acum în Republica Moldova. În loc de a pune punct acestei influențe, încearcă să fie cumva mai diplomați, ca și cum războiul nu ar fi îndreptat și împotriva Republicii Moldova. Adică eu aș face acum apel la mai multă acțiune. Do we have questions? Yes, please. The first one. Deci dacă avem întrebări, prima întrebare din sală și vă rugăm să transmitem microfonul. Yes. Nu lucrează microfonul, nu se aude. Nu este apăsat microfonul. Nu se aude. Nu este sunet în căști. Probabil, pur și simplu trebuie să apăsați butonul. Butonul trebuie să fie apăsat. Deci, bună dimineața la toată lumea. Sunt profesor de la Universitatea din Madrid. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și pentru aceste comentarii foarte interesante. Multă idee că lecția pe care pot să o iau din intervențiile noastre și noi toți suntem convinși despre valoarea simbolică a faptului că această comunitate politică europeană și summitul este organizat în Republica Moldova. Ne place această oportunitate și suntem foarte fericiți de această ocazie, dar noi punem sub semnul întrebării acele rezultate care vor fi atinse în cadrul summitului atât în Republica Moldova cât și în Grenada. În cazul în care ați fi fost consilieri ai consultanții acestor politicieni, cu aveți această legătură, care ar fi recomandarea sau sugestia principală în calitate de un rezultat care putea să fie atins în cadrul summitului din Chișinău și apoi în Grenada? În câteva puncte, astfel încât ulterior, după masă, să avem posibilitatea să le punem pe pagina web a Comitetului Politicii Europene. Vă mulțumim. Încă o întrebare din sală și după care o să trecem la răspuns. Vă mulțumesc foarte frumos. Sunt din Barcelona. Mulțumesc pentru invitație și pentru cele comentarii și sunt niște remarci foarte interesante. Problema sau dificultatea de a pune anumite întrebări în legătură cu comunitatea politică europeană, de fapt, însăși prezența este una dificilă. Sunt de acord că scopul Republicii Moldova de a organiza acest summit, de fapt, este clar, adică va beneficia de careva susținere politică, dar este mai puțin clar ce se va întâmpla pe viitor atunci când toate statele membre din cadrul comunității politice vor organiza această conferință în alte țări. Deci întrebarea mea pentru dumneavoastră și de într-adevăr este întrebare foarte dificilă. Cum credeți? Ce ar putea să primească statele membre în rezultatul participării în cadrul acestei platforme comunității politice europene? Adică pentru statele Uniunii Europene, care ar putea să fie beneficiul? O altă întrebare? O întrebare foarte succintă. Întrebarea ține de, în primul rând, vă mulțumim pentru această invitație de a participa. Mă numesc Marta Mucine din Centrul Politicii Europene. Noi, în mod colectiv, ne luptăm cu această întrebare că să găsim o careva scop comun din ce motiv se organizează această comunitate politică europeană și summit în Republica Moldova. Sunt de acord că problema de securitate, de fapt, reprezintă o problemă cheie, un subiect foarte important și care, de fapt, și definește scopul creierii comunității politice europene. De fapt, războiul a fost un consens comun din ce cauză a fost formată această comunitate politică europeană. Că există o careva dimensiune specifică. Totuși, întrebarea mea este următoarea. Cum credeți cum această activitate poate fi coordonată și coordonată cu celelalte forumuri internaționale, cum este OSCE, NATO, adică astfel încât să nu se dubleze? Deja am văzut aceste suprapuneri sau dublări, dar să vorbim de o careva valoare adăugată. În ce măsură comunitatea politică europeană ar putea să contribuie și să aducă valoare adăugată în securitate? Deci, da, într-adevăr, este subiectul cheie pentru comunitatea politică europeană, dar oricum nu am răspunsul, adică nu găsesc acel răspuns la întrebarea care ar putea să fie beneficiul, care ar putea să fie această valoare adăugată în domeniul de securitate și care ar putea să fie contribuția comunității politice europene. Mulțumim pentru întrebări, vom începe cu răspunsul și apoi vom trece la următoarea rundă. Cine din paneliști ar vrea să înceapă cu anumite recomandări pentru politicieni și liderii politici care vor participa în CPE? Deci, dați să fiu eu voluntar. Voi încerca să fiu Steven, este primul.
Probabil să începem cu prima întrebare. Doamne, cu privire la lista de priorități. Din punct de vedere rezultatelor pe care dorim să le vedem, rezultatul comitetului Leo deja a menționat puțin mai devreme, așa tangențial. Cu adevărat, comunitatea politică europeană a fost concepută în calitate de un răspuns, în primul rând, legătură cu acele șocuri geopolitice care au fost generate de agresiunea rusească și ordinea politică a fost perturbată. Nu este oare, nu ar fi logic, cel puțin la nivel de declarație să fie creată această comunitate politică europeană, că la nivel de plenară să fie creată, deoarece este absolut surprinzător că cineva trebuie să tragă anumite concluzii sau să deducă anumite concluzii de ce motiv această congregare sau această comunitate este creată, deoarece mesajul care este transmis, mesajul care trebuie să fie transmis este foarte important. Cum este transmis acest mesaj sau articulare acest mesaj? De asemenea, trebuie să consolideze și să demonstreze din ce motiv această întrebare este atât de importantă, să depășim acel scepticism din partea publicului general. Rezultatul creierii acestei comunități interguvernamentale, care a fost creat foarte rapid, adică de fapt cel puțin aceasta trebuie să fie atins. Celelalte subiecte în această listă și care vor fi discutate în cadrul comunității, desigur că această listă ar fi mai dificil de a formula, adică să fie adoptată o careva declarație, adică nu doar cu anumite noțiuni vage sau neintegrate, dar într-adevăr este foarte important să avem această rezoluție. Din punct de vedere a celor decizii bilaterale, se face foarte multe referință la problema de conectivitate. Din punct de vedere a energetică, securitatea energetică, care ne duce la niște proiecte foarte concrete, proiecte concrete care trebuie să fie discutate, dar cel puțin viziunea la nivel strategic trebuie să fie discutată în cadrul acestui summit și trebuie de asemenea să fie formulată și oricum există careva platformă, careva motiv și premize în rezultatul acelor președinții care vor fi asumate în comunitatea. Dacă aceste idei încă nu s-au format atât de bine, de exemplu, din partea Republicii Moldova sau la nivel de declarație, oricum poate fi făcut în cadrul acestui summit. Asta ar putea să fie valoare adăugată. Mulțumim. Următorul răspuns. De punct de vedere a conectivității digitale, desigur că roamingul, tarifele roaming ar fi un lucru foarte pozitiv, nu-i așa? În cazul în care am avea posibilitatea să utilizăm telefoanele mobile la același tarif și același preț, nu ar fi aceasta un răspuns? Vă mulțumim frumos, Borca, Leo. Da, vă mulțumim, Steve, pentru această idee. Pentru faptul că dumneavoastră a scos în evidență această idee cu privire la o declarație. Și cu tarifele roaming, probabil aceasta de asemenea este o idee, un exemplu foarte bun. Deci noi toți, toată Ucrainei, noi avem acele acorduri bilaterale cu diferite țări pentru tarifele de roaming, roaming gratis, etc. Adică un roaming integrat cu alte țări și cred că Republica Moldova, dacă nu mă greșesc, există o astfel de acord cu cei din România. Adică avem nevoie de o careva schimbare în acest domeniu. Adică deja se discută și avem anumite bucățele, anumite piese din acest puzzle, dar oricum comunitatea politică europeană ar putea să servească în calitate de platformă foarte bună pentru un astfel de rezultat. Apoi să revin la întrebarea dumneavoastră cu privire la scopul acestei formațiuni. De fiecare dată mi-aduc aminte și de fapt a fost foarte în vogă să se discute faptul că Uniunea Europeană vrea să aibă un cerc de prieteni, dar a primit un cerc de inamici. Foarte des s-a discutat și foarte mult s-a citat în cercurile academice, în mass media și eu cred că cu crearea comunității politice europene deja putem să trecem de la inamici la prieteni, adică iarăși vorbim despre această prietenie, că sigur că asta este cam laconic spus, dar oricum asta este ideea. Doi la mână, dacă vorbim de punct de vedere a coordonării, coordonarea la nivel multilateral, probabil comunitatea de semne este un lucru foarte bun, adică noi deja avem acest CV la nivel militar, deoarece Rammstein, aceleași țări participă, dar din punct de vedere, de exemplu, tu primești un cocktail gratis, zicem așa, dacă vin cu care donații, dar în cadrul comunității politice europene nu este nevoie să venim cu anumite donații, așa zicem așa, metaforic, vorbind. În cadrul OSCE-ului, deci da, și Rusia are parte din OSCE și asta de fapt reprezintă o problemă mare, dar aici în cadrul comunității nu avem această țară, dar ceea ce noi trebuie să facem, noi trebuie să condamnăm Rusia, trebuie să consolidăm Ucraina, trebuie să ajutăm Republica Moldova și trebuie să continuăm, încă o dată vreau să mai repet, noi trebuie să continuăm această cale.
Probabil un comentariu așa ca urmare ceea ce a spus Leo, deci, da, într-adevăr, Rusia este partea OSCE-ului, dar de fapt OSCE-ul vorbește despre foarte multe încălcări a drepturilor omului cu privire la deportarea copiii și alte probleme au fost scoase în evidență și aceasta de asemenea este acum dezbătut și analizat de către Curtea Europeană a Drepturilor Omului și este o mare problemă dacă vorbim despre aceste deportări, agresiuni care au loc și încălcări. Dacă vorbim despre problemele care țin de securitate, într-adevăr, această întrebare trebuie să fie pe prima problemă pe listă și trebuie să vorbim despre securitatea cibernetică. Da, într-adevăr, Europa și NATO poate nu luptă pentru această securitate cibernetică, dar aici noi trebuie să vorbim despre anumite proiecte care ar putea să fie pertinente și pentru țările care nu sunt parte a NATO. Securitatea cibernetică este un lucru foarte important și vedem în aceste țări că țările sunt atacate. Cei din Ucraina, de asemenea, ar putea să vină cu o mare contribuție și noastră trebuie să ne învățați, să ne predați o careva lecție. Da, conectivitatea este o altă problemă care trebuie să fie rezolvată, toate lucrurile care țin de reziliență energetică plus tranziția spre economia verde. Deci, și desigur că Republica Moldova era foarte mult dependentă de gazele rusești și avem doi factori care trebuie să fie, dar acestea sunt cele mai importante întrebări și eu cred că toate aceste lucruri trebuie să reprezinte un proiect cuprinzător pentru comunitatea politică europeană și de asemenea trebuie să vorbim despre anumite rezultate și multilaterale, care și bilaterale. Noi poate trebuie să existe anumite aranjamente minilaterale, dar trebuie să vedem rezultatul acestui summit. Și dat fiind faptul că cei din Regatul Unit acum nu sunt parte Europa, putem să vorbim despre că ei vor să pună migrația în centrul atenției în cadrul acestui summit, dar acum noi credem că migrația este secundară celor alte probleme, dar aceasta trebuie să fie oricum discutată în cadrul Comunității Politice Europene. Leo, încă un lucru dumneavoastră ați menționat, ați vorbit despre securitatea, prima întrebare, cea mai mare prioritate. Republica Moldova este țara candidat și în mod inevitabil și eu sunt de acord cu dumneavoastră cu privire la aceste noți. Inevitabil, pași concreți trebuie să fie făcuți, dumneavoastră trebuie să demonstrați anumite livrabile, acele condiții care au fost stabilite de semnă țin de faptul dacă Republica Moldova va fi acceptată și desigur că în acest context trebuie să existe anumite progrese tangibile în acele reforme și mai multe lucruri trebuie să fie realizate în Republica Moldova. Vă mulțumim, Borja. Oana? Am să mă repet cu ceea ce a fost menționat, dar eu înțeleg foarte bine că printre aceste subiecte care au fost menționate calitate de prioritate, sunt anumite cu care deja au reușit din acel dialog care a avut loc mai devreme, dar și care a fost menționate mai devreme. Dar încă o dată, probabil noi trebuie să ținem cont de faptul că această inițiativă este una foarte tânără, este una foarte nu a apărut. Din acest motiv, astfel de inițiative are acest potențial probabilitate de a ieșua. Din acest motiv, în cazul în care am fi spus foarte clar care sunt acele obiective și am fi stabilit aceste obiective foarte clar, da, desigur că eu sunt de acord că această declarație finală ar fi fost un lucru foarte constructiv, foarte util, rezultatul acestui, dar tot așa am această temere în cazul în care aceasta ar fi stabilit în calitate de obiectiv, zicem așa bine, clar stabilit și alte obiective ar fi adăugate în acest prim obiectiv, atunci atenția s-ar fi schimbat și s-ar fi axat pe această problemă atinsă sau neatinsă și șansa ca acest obiectiv să nu fie atins, șansa și probabilitatea este una foarte mare, deoarece angajamentul anumitor țări participante în acest summit există, dat fiind faptul că aceste țări nu trebuie să consemneze și să semneze anumite documente foarte concrete. Din acest motiv avem o șansă foarte mare să pierdem unii din membri în cazul în care am fi încercat să venim cu careva rezoluție concrete, că etapa este prea timpurie. Prea devreme să impunem această rezultă. Din punct de vedere politic, eu înțeleg cauza, motivul. Eu înțeleg că aceasta nu este ceva ideal, am fi dorit să avem anumite declarații, să vedem anumite rezoluții, anumite decizii, situația să fie una diferită, dar probabil este o modalitate foarte precaută, foarte atentă la această etapă timpurie. Acestea fiind spuse, eu de asemenea nu vreau să subestimez importanța acestor situații. Deci, sigur că Rusia este foarte mult preocupată cu organizarea acestui summit în vecinătatea apropiată și am auzit de la prietenii mei din Republica Moldova și ochii Rusiei sunt aici, monitorizează în orice modalitate posibil și fizic posibil, monitorizează situația din Republica Moldova în cazul în care Rusia este atât de preocupată de situația de aici, probabil nu facem ceva foarte important pentru Republica Moldova. Probabil este foarte devreme, poate nu suntem încă pregătiți în Europa de a face astfel de organizație să lucreze mai bine, dar poate trebuie să începem cu niște pași așa mai
mai mici. Asta, probabil aceasta este modalitatea cea mai bună și acum o să trecem la următoare rundă de întrebări. În al doilea rând, din sală, adunăm mai multe întrebări și apoi vom trece la răspunsuri. Thank you. Vă mulțumesc. Bună dimineața, mă numesc Baba Liber din partea Institutul pentru Securitatea din Berlin. Dar noi toți suntem de acord că Unitatea Politică Europeană reprezintă și o formulă de coordonare, dar și de integrare. Dar în același timp, foarte mult ne interesează să vedem o careva consolidare a rezultatelor acestei ședințe, acestui summit la nivel atât de înalt. Întrebarea mea ține mai mult de cum putem să sprijinim, cum putem să susținem aceste rezultate mai facile, mai bune. O idee ar fi să ne uităm la un jucător, la un actor care ar participa în acest summit, a Comunității Politice Europene, care nu este un actor, ci așa guvernamental, ci este Comisia Europeană. Probabil aceasta este o conferință interguvernamentală, dar Comisia Europeană va fi reprezentată de către președinta Comisia Europeană, de asemenea și Parlamentul European va fi prezent. Deci, din punctul meu de vedere, credeți oare că Comisia Europeană ar putea să joace în careva rol în a pregăti și a veni cu niște rezultate cum așa mai concrete, să ajute Republica Moldova sau să vină cu anumite rezultate mai concrete în cadrul acestui summit din partea Comisiei? A doua întrebare, din punct de vedere țărilor parteneriatului estic, ceea ce vizează anume această categorie de țări, ar exista oare o posibilitate de a asigura o coordonare înainte de summit de partea parteneriatului estic, din punct de vedere a faptului cum acest summit va fi organizat sau a conținutului agendei? Și a treia întrebare, dacă vedeți o careva legătură dintre ceea ce putem să ne imaginăm în calitate de anumite rezultate palpabile pe care dorim să le vedem, și anume am vorbit despre problemele de conectivitate și, pe de altă parte, să avem anumite, zicem așa, proiecte emblemice pentru țările parteneriatului estic. Deja există foarte multe activități și proiecte care au loc pe platforma parteneriatului estic și, de asemenea, există o careva finanțare inițială pentru astfel de proiecte și, probabil, noi putem să utilizăm această platformă și, în rezultat, să avem alte proiecte și idei noi pentru a consolida aceste lucruri. Aveam alte întrebări dacă din sală. Vă mulțumim pentru întrebări. Dacă nu, îl rugăm pe Iulian să înceapă acest răspuns. Da, într-adevăr, probabil stimații panelici vor merge puțin așa mai din partea vestică și o începe din perspectiva Republicii Moldova. Da, înțelegem foarte bine atunci când vorbim despre conectivitate, energie, acțiuni în domeniul climatic, precum și pace și securitate. De fapt, esența este euro. Dar ce Comisia Europeană foarte multe pun accente pe buget. Nu știm cum se construiește acest buget și partea sau contribuția față de aceste proiecte de conectivitate se face și vine din partea Comisiei Europene, adică dacă vorbim despre acele linii energetice, de asemenea partea digitală, acum sunt bugetate, sunt prevăzute și pronosticate pentru următorii 4-7 ani și sunt inclusive în bugetul Comisiei Europene. De acest motiv, dacă vorbim despre proiectele de conectivitate și în cazul în care liderul vine cu niște idei bune, cum ar avansa, atunci Comisia Europeană ar trebui să accepte aceste propuneri și ar trebui să aibă această responsabilitate sau mai bine zis posibilitatea de a acoperi cheltuielile legate de aceste proiecte. Da, desigur că este foarte bine că o avem pe doamna Ursula von der Leyen, președinta Comisiei, care va fi prezentă, dar rolul Comisiei și a Uniunii Europene este absolut crucial în implementarea celor idei care vor fi elaborate și dezvoltate în cadrul și să sperăm care vor fi convenite și agreate în cadrul acestui summit. Alte idei? Alte răspunsuri la această întrebare? Steven? Doar să adaug câteva elemente la ceea ce a spus. Cineva a zis că Comisia Europeană ar putea să vină cu anumite contribuții, recomandări. De fel, dacă ne uităm la denumirea Comunității Politice și noi vorbim despre careva comunitate și în Comunitatea Politică Europeană avem această denumire, deja este ceva problematic pentru anumite state membre. Să fie numiți în calitate de comunitate. Dacă vorbim despre implementarea de către Comisia Europeană anumitor proiecte, reșind din bugetul sau resursele umane care sunt alocate, este bine cunoscut faptul că există anumite relații bine stabilite.
De aceasta foarte mult depinde și implementarea acestor angajamente. Și acum vreau să trec la a treia întrebare. Deci legătura dintre inițiativele emblemice, proiectele emblemice a Prenatului Estic și Comisia Europeană. Atunci când Rusia a invadat, a doua oară au invadat Ucraina, a doua tentativă de a invada și în iunie, de fapt, statutul de țară candidată a fost oferit Republicii Moldova și Ucrainei. Deci foarte multe țări au ajuns la concluzie precum că Prenatul Estic de fapt reprezintă un careva cadru de politici, dar au zis că acest format deja este cam mort și nu trebuie să fie luat în considerare. De fapt, Belarus a fost deja absolvită de Rusia, Armenia și Azerbaijan deja nu demonstrează un careva interes de a se apropia de aceste valori și acele declarații politice nu erau luate în calcul de Armenia și Azerbaijan. Și la fel, dacă vorbim despre problemele de conectivitate, doar această problemă a rămas în agenda Armeniei și Azerbaijanului. Decizia care a fost luată la nivelul Consiliului și atunci când s-a întâlnit că țările Prenatului Estic, decizia a fost de a continua această activitate în cadrul acesta regional sau pe platforma acelui cadru regional. Dar, în esență, aceasta a devenit ca o ierarhie dintre cadrul de politici de extindere, care a absolvit acest, zicem așa, trio din Prenatul Estic și cei rămași trebuia să cam coexiste în cadrul acelui cadru de politici. Și anume acest echilibru trebuie să fie găsit. De ceea ce înțeleg, Prenatul Estic trebuie să evolueze, dar mai mult va deveni un careva program de conectivitate decât alte proiecte. Și din acest motiv ar putea să ne ducă la mai aproape de acele obiective care sunt urmărite și asigurate de către Comunitatea Europeană și acestea sunt formulate împreună cu Uniunea Europeană la moment de a obține careva susținere, cum așa niște idei noi au apărut la nivelul Comunității Politice Europene, faptul dacă aceste politici vor fi implementate sau proiecte realizate prin intermediul acelor mecanisme care sunt oferite către Uniunea Europeană. Dacă cu adevărat această întrebare este foarte logică și răspunsul este foarte diverse, iarăși Comisia Europeană trebuie să decide vis-a-vis de aceste proiecte și decizia îi aparține, dar hotarul dintre aceste cadre politice, de fapt, s-a șters acest hotar cu timpul. Din acest motiv, nu trebuie să ne ținem de această idee și faptul cui aparține această idee sau cine este responsabil, autorul acestei idei, dar noi trebuie să o tratăm într-o modalitate mult mai pragmatică, în cazul în care niște proiecte concrete ar putea să fie identificate în cadrul acelui grup minilateral de țări care acum sunt partea Prenatului Estic, aceasta este o idee. Vă mulțumesc, Borja. Steve este așa mai civilizat decât mine. Deci dacă e vorba de parteneriat estic, dacă e vorba de comunitatea politică europeană, în ce măsură acestea vor rămâne în viață pe parcursul anilor, nu sunt în măsură să o spun la moment, dar poate așa că o reflecție pe final. Invazia lui Putin în Ucraina a fost, printre altele, legat politic de parteneriatul estic. Deci a urmat de CFTA-ul, acordul de asociere cu Ucraina. De ce se schimbă acum, când Republica Moldova și Ucraina sunt state candidat? Da, lucrurile se schimbă, se schimbă și pentru viitorul Uniunii Europene și pentru Ucraina și Republica Moldova cu rolul lor. Foarte pe scurt, Leo, da, și Borja și Steven au menționat în mare parte răspunsurile. Vreau doar să spun că în Ucraina există alergie la cuvântul parteneriatul estic. Nu alergie, dar cumva toxicitate aferent acestui cuvânt, deoarece inițial când a fost lansat, Ucraina nu este foarte bucuroasă, deoarece era pusă împreună cu alte state care nici nu prea aveau ambiție de a adera cumva la Uniunea Europeană. Actualmente, parteneriatul estic, după cum a fost menționat, va fi ca și acel program Erasmus++, ceva de genul. Așa, ceva foarte soft, ceva, un schimb neformal între state. Și după ce că te cunosc, președinția Suediei pregătește ceva reflecții, cum să fie transformată această idee, conceptul de parteneriat estic.
But I think it would be fair. Dar eu cred că ar fi corect să convenim asupra faptului că, adică altfel zis, ca și un program pentru Comisia Europeană care să gestioneze anumite bugete, chestii, poate e binevenit. Dar să nu punem mai multe așteptări pe această inițiativă, pe acest concept. Asta este părerea mea. Vă mulțumim, Iulian. Să adaug la ceea ce a zis Leo, Litra, și Borja, și Steven. Este clar că pentru statele acestui trio, Ucraina, Georgia, Moldova, la moment, politica dorită a Uniunii Europene este politica de extindere. Și, practic, noi suntem partea a două poziții, politica europeană de vecinătate și, pe de altă parte, politica de extindere. Noi acum ne aflăm în procesul de tranziție către politica de extindere a UE și oportunitatea este că vom fi evaluați de către Comisia Europeană pentru extindere. În ceea ce privește președinția actuală a Consiliului Europei, care se gândesc cum să reformateze parteneriatul estic. Deci noi vedem că în același timp Uniunea Europeană caută modalități de upgrade, de a ajusta politicile de extindere pentru a înlesni tranziția acestor trei state în contextul ideii de extindere a UE, căutând instrumentele potrivite, oportunitățile care sunt puse în fața statelor cu statut de candidat la aderare la UE. Cred că parteneriatul este că va exista atâta timp cât va beneficia de sprijin financiar din partea Uniunii Europene. Bun, în mare parte aici era vorba de politicile direcționate către, în direcția Uniunii Europene și mai puțin erau politicile formulate de către statele partenere, chiar dacă s-a încercat. În baza acordului de asociere am încercat cumva să reorganizăm această abordare, să optăm pentru o abordare în nivele multiple, dar acum trebuie să recunoaștem că trio-ul Moldova, Georgia, Ucraina deja își orientează interesele către politica de extindere europeană. Deci eu cred că noi trebuie pur și simplu să continuăm să avem și relațiile cu alte state. Eu cred că situația în Belarus se va schimba la o anumită etapă și Belarus la fel are oportunități de interconectivitate, la fel și cu Azerbaidjan, Armenia. Eu cred că puterea de atracție, magnetismul Uniunii Europene, oportunitățile pe care aceasta le oferă sunt destul de solide pentru a ajuta și celelalte state ale parteneriatului estic să aplice și ei instrumentele, beneficiile care ne sunt acum nouă puse la dispoziție. Dar cu siguranță că parteneriatul estic în formatul actual nu trebuie să-i privit ca un moment de care s-ar potecni Georgia, Moldova și Ucraina. Procesul este unul în desfășurare și eu cred că Comisia Europeană va privi cu toată seriozitatea situația, vor reflecta asupra conceptului și vom vedea încotro o luăm. Vă mulțumim, mulțumim, Iulian. Da, vă rog. Vă rog, Jacob. Nu sunt reprezentant oficial în ceea ce privește președinția Suediei, dar dacă a fost menționat aceasta, ce să facem cu parteneriatul estic? Nu zic că nu sunt de acord cu ceea ce ați spus dumneavoastră, dar parteneriatul estic, în ceea ce a zis și Iulian, este important să menționăm și alte straturi pe care ar putea să joace un rol parteneriatul estic în legătură cu contactele acelea de la om la om. Finanțarea din partea Uniunii Europene este foarte importantă și pentru parteneriatul estic la diferite nivele.
discuțiile cu privire la parteneriatul Estic, eu cred că vor mai continua. Vă mulțumesc, avem și alte întrebări, da, vă rog. Eu mulțumesc foarte mult. Mulțumesc pentru această oportunitate de discuție. Eu sunt Teona Gheoșvele din cadrul instituției de la Florența pentru studii europene. Am ascultat prezentările dumneavoastră, înțeleg consensul asupra faptului că, da, summitul Comunității Politice Europene nu pune accentul pe partea de extindere a Uniunii Europene, dar faptul că sunt, de fapt, două căi paralele nu înseamnă că acestea nu sunt interlegate. Deci, în ce măsură ați evaluat dumneavoastră faptul că Comunitatea Politică Europeană ar putea totuși să contribuie să sprijine procesul de extindere a Uniunii Europene pentru actuale state candidate? Să creeze acel safety net pentru a ne asigura că procesul de extindere să se întâmple la fel de repede pe cum ne-am fi dorit. Plus, în ceea ce privește aderarea aceasta pe etape, cu pași mici. Foarte succint. Eu sunt din partea Institutului pentru Politici Europene. Majoritatea întrebărilor deja au fost adresate, nu mă voi repeta, dar din toate prezentările, din ce am auzit eu astăzi aici, înțeleg că există un anumit nivel de nemulțumire în cadrul Comunității Politice Europene din cauza lui Macron, probabil. Dar cum să ne asigurăm că show-ul continuă, să zicem așa? Eu cel puțin aș fi mulțumită că aceste eforturi se continuă. Eu vă mulțumesc pentru această remarcă. Are cineva întrebări? Da, vă rog, Borja. Foarte repede. Eu voi vorbi și apoi Steve poate vrea să vorbească despre aderarea pe etape. În ce măsură acest summit poate să contribuie la noțiunea de extindere a Uniunii Europene? Eu m-aș gândi aici la diferite aspecte de sprijin tehnic, la implementarea acquis-ului. Există o listă extinsă de acquis comunitar pe care statele candidate ar trebui să le implementeze. Deci eu m-aș gândi mai degrabă la aceste chestiuni foarte tehnice. Iată, astfel de livrabile ar putea să contribuie la înlesnirea sarcinii statelor candidat. Și atunci când e vorba de chestiuni de integritate, reforma constituțională, reforma judiciară, aceste țări candidate trebuie să fie sprijinite să întreprindă măsuri pe intern cu propriile forțe. Steven, vă rog. Două chestii de remarcat aici cu privire la ambivalența lui Macron vis-a-vis de extindere. Pe 1 septembrie, atunci când el s-a adresat asambleei adunării ambasadorilor anul trecut, el a declarat clar că EPC-ul ar putea să fie o oportunitate foarte bună pentru a opri extinderea Uniunii Europene. De fapt, asta nu prea l-a ajutat să promoveze această idee de a opri extinderea. Și mai substanțial, dacă e să răspund la întrebarea noastră, Ioana, suntem martorii unei inflații terminologice, cu atât de multe inițiative care tot plângează, plătesc în jurul ideii de extindere. Este nevoie de a înțelege clar că EPC-ul este mai degrabă despre coordonare și mai puțin despre integrare europeană. Este vorba de o oportunitate pentru discuții strategice, în primul rând, cu privire la definirea unor proiecte concrete, nu numai decât este vorba de un program coerent deja bine pus la punct, dar este mai degrabă vorba de niște eforturi de sprijin ocazionale care ar putea fi colectate
pentru a contribui la extinderea Uniunii Europene. Aș face o distincție clară de noțiunea aceasta de aderare în etape, care este, nu trebuie să fie privită doar în contextul extinderii UE. Este vorba și de anumite beneficii extra care sunt oferite pentru statele candidate care vor negocia acest statut de membru a Uniunii Europene. Și iarăși, ceea ce va fi util este binevenit, dar nu trebuie să fie limitat doar la acest cadru. Vă mulțumesc foarte mult, Oana. Bine, probabil că acum este momentul să recunoaștem că există un elefant în cameră. Deci, în ce măsură, cât de mult au fost conștiente statele UE de decizie luată în iunie anul trecut? Deci, în ce măsură aceștia sprijină într-adevăr extinderea UE și cum anume să se întâmple această extindere? Este clar sprijinul din punct de vedere politic, suportul politic pentru extindere, dar este cu totul altceva să fie capabil din punct de vedere tehnic să ofere răspunsurile necesare, cel puțin în cazul Ucrainei, care este mult mai mare ca stat decât Republica Moldova și mai ales din cauza războiului are anumite provocări cu care Republica Moldova din fericire nu se confruntă. Și eu cred că în acest context EPC-ul poate foarte bine să contribuie. Poate și să sprijine extinderea, dar poate să și împiedice extinderea. Totul depinde de voința politică în cadrul statelor membre UE și evoluția acestei voințe politice. Pe de o parte, deoarece există o realitate de care noi ne putem ascunde, adică noi cumva trebuie să nu ignorăm, să nu ne atepem să privim lucrurile în față. Și nivelul politic la care se întâmplă comunitatea politică europeană este de fapt o oportunitate de a mai digera, de a mai discuta aceste dubii, aceste incertitudini, întrebări apărute. Eu cred că noi suntem încă departe de a fi capabili să spunem că atunci când un stat membru sau cineva spune că eu sprijin extinderea pentru Ucraina, Moldova și pentru Balcanii de vest, deci ei fac asta în cunoștință de cauză a cum anume ei planifică să sprijine până la urmă eforturile acestea la nivel politic, la nivel tehnic, la nivel financiar, cum asta se va răsfrânge asupra proceselor din interiorul Uniunii Europene. Adică lucrurile sunt departe de a fi foarte clare, alb-negru. Sunt foarte complicate lucrurile în această regiune a Europei. Anul viitor este un an cheie, urmează a avea alegerile în diferite state a Uniunii Europene și sper că situația va fi mai bună mai degrabă decât mai rea. Dar în ceea ce privește reperele strategice, trebuie să recunoaștem că ceea ce ne lipsește la sfârșitul acest an, foarte puțin probabil, este să avem claritate și la începutul viitorului an. După părerea mea, comunitatea politică europeană iarăși nu va fi foarte mare claritate curând dacă aceasta vine pentru a spori ideea de extindere a UE sau mai degrabă de a o slăbi. Deja depinde foarte mult și de poziția statelor candidat. Cel puțin pe acest format, ei pot să-și prezinte cazul, să-și prezinte dosarul pe picior de egalitate practic. Noi, la moment, încă nu avem nimic asigurat, încă nimic garantat. Îmi pare rău să spun asta, dar noi deja am învățat o lecție. Că una e ce declară Uniunea Europeană și să știți că în realitate poate să fie livrat de fapt cu totul altceva sau să nu vă fie livrat în general nimic. Deci e vorba de niște procese în derulare, în desfășurare și importanța de a nu aduce confuzie între stat versus societate, guvernare versus societate. Eu am văzut entuziasmul la fel de similar cum este în Republica Moldova.
entuziasmul pe care îl vedem în Republica Moldova. Deci am văzut același rezultat și atunci când Republica Moldova a fost copilul adoptiv a parteneriatului Estic, atunci când a fost preluată guvernarea de către guvernul tehnocrat al Mae Sandu. Și totuși sunteți tot aceeași țară în aceeași situație, precum ați aflat și acum 3 ani în urmă sau atunci când au fost guvernările pro-Rusie, pro-socialiste, când se părea că plutiți tot mai departe și mai departe de orice idee de aderare europeană. Acum aveți o guvernare foarte și foarte diferită. Viziunea este foarte diferită în ceea ce privește politica națională, politica internă, externă. Este o dinamică foarte pozitivă, dar circumstanțele sunt diferite. Și totuși trebuie să recunoaștem că societatea de atunci nu s-a schimbat peste noapte în mod radical. Aceste divizori în societate există, forțele care vă trag în stânga, în dreapta, încă există și nu trebuie să neglijăm importanța realizărilor guvernării la Chișinău în ultimii ani, dar în același timp există și prieteni din afara Republicii Moldova care vor alege să vadă doar ceea ce le convine să vadă. Și iarăși Republica Moldova urmează să aibă rundă de alegeri curând. Noi nu știm ce se va întâmpla, noi nu știm ce nouă guvernare va veni. Eu sper că suporterii actuale Republicii Moldova nu vor declara la un anumit moment eșecul și se vor dezasocia acestor eforturi de sprijinire. Dar noi avem nevoie și de angajamentul, dedicația din partea societăților. Deci, la moment, nu s-a realizat suficient de bine această sprijinire din partea societății în contextul extinderii Uniunii Europene. Reiterez, guvernarea nu este egal cu societatea pe care o guvernează. Și vedem Armenia, Azerbaijan, Belarus, acele state care la moment nu sunt pe harta aderării la Uniunea Europeană. Georgia, care cumva balancează la limită. Deci, aceste țări vor fi văzute așa cum sunt ele pe bune, în baza emoțiilor exprimate de către societățile acestora. Și noi sperăm că societatea se va uita într-o anumită direcție corectă și nu în altă. Avem întrebări? Dacă avem ultimele întrebări pe final, dacă nu, vă mulțumim foarte mult pentru întrebări. Și acum vreau să invit, stimații vorbitori, ultimele concluzii, ultimele comentarii, dacă aveți anumite concluzii pe care doriți să le expuneți cu privire la ultimele gânduri vis-a-vis de cele așteptări pe care le avem. Aveți dorință? Da, poftim, Borja. Deci nu știu care putea să fie soarta Comunității Politice Europene dacă vorbim despre livrabilele Uniunii Europene, deci să vină cu anumite rezultate, nu doar cele pe care le dorim, dar de asemenea de punct de vedere istoric să devină o comunitate, de punct de vedere istoric Uniunea Europeană mai des decât mai rar de fapt și-a demonstrat capacitatea de a realiza aceste sarcini. Din acest motiv eu cred că aceasta ar putea să fie desideratul final. Mulțumesc. Alte comentarii? Alte gânduri? Dacă nu, vă mulțumesc foarte mult pentru participare în această discuție și de asemenea vreau încă o dată să menționez la finele discuției noastre că summitul Comunității Politice Europene nu ține de lărgirea Uniunii Europene. Acestea nu sunt discuțiile, ci discuțiile mai mult vor fi purtate pe marginea securității, păcii, consolidarea securității, păcii în Europa, identificarea soluțiilor mai bune de punct de vedere acestor probleme. Este o platformă foarte bună pentru politicieni de a discuta aceste problematici și faptul cum aceste punți trebuie să fie construite, cum să dezvolte niște proiecte comune pentru a consolida securitatea, conectivitatea în Europa și eu cu adevărat am această speranță că în viitorul apropiat Ucraina și Republica Moldova vor spune și vor realiza toate cele recomandări care vor fi propuse în cadrul sau de către Comisia Europene, vor îndeplini toate aceste sarcini și va obține linie verde de a negocia și de a deveni membru cu drepturi de pline a Uniunii Europene. Vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție și încă o dată voi anunța că noi vom avea acum o pauză până la 2:30 și după masă o să vă așteptăm în această sală pentru a continua atelierul a experților. Mulțumesc.
în cadrul acestei conferințe. Vă mulțumesc frumos! Deci acum fiecare este invitat la prânz, este posibilitatea de a continua această discuție într-un format mai neformal.